14 consilieri fizic și domnul Ionache Neculani online. Consiliul local este într-un ședință legal constituită și își poate desfășura lucrările. Ne-am primit material de ședință și proces verbal al ședinței din 30.10.2023 pe care îl propun la vot. Voturi pentru. Procesul verbal, domnul Ienache, cum îți votați? Cineva? Pentru, da? Pentru. 15 voturi pentru, 0 împotrivă, 0 abține. Dau votul domnului președinte Dărăban Dragoș Ștefan. Mulțumesc. Mulțumesc. Dumneața, în conformitate cu prevederea articolului 133 aliniatul 1 de ordonanța de urgență 57/2019, privind codul administrativ, avem astăzi o ședință ordinară a Consiliului Local Comunii Sascut, cu următoarea ordine de zi. 1. Proiectul de hotărâre privind aprobarea modificării tarifelor societății comerciale compania Rompress Service, conform raportului expert cooptat de către Adis Bacău, de către OAT-urile membre, parte în contractul de concesionare pentru delegarea gestiunii serviciilor de colectare și transport deșeurilor municipale din județul Bacău, numărul 180, contractul pe 2957 din 6 mai 2015. Proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării cu drept de preemțiune a unui imobil în suprafață de 18 metri pătrați, situat în intravilanul Comunii Sascut, județul Bacău, aparținând domeniului privat al Comunii Sascut. Proiectul numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării cu drept de preemțiune a unui imobil în suprafață de 266 metri pătrați, situat în intravilanul Comunii Sascut, județul Bacău, aparținând domeniului privat al Comunii Sascut. Proiectul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării cu drept de preemțiune a unui imobil în suprafață de 178 de metri pătrați, situat în intravilanul Comunii Sascut, județul Bacău, aparținând domeniului privat al Comunii Sascut. Numărul 5. Raportul de audit numărul 2023/40726 din 29 mai 2023 și scrisoarea numărul 40731 din 29 mai 2023 către primarul Unității Administrativ-Teritoriale Sascut, urmarea misiunii de audit financiar efectuată în perioada 1 martie 2023, 21 aprilie 2023 de către Camera de Conturi Bacău asupra situațiilor financiare centralizate ale Comunii Sascut, întocmite în exercițiul financiar încheiat la data de 31 decembrie 2022 și la numărul 6 avem diverse. Dacă sunteți de acord, vă rog cu ordinea de zi. La capitolul diverse o să-i ascultăm și pe dumneavoastră ce au de spus. Până atunci vă rugăm frumos să urmăriți ședința. Proiectul numărul 1. Proiectul de hotărâre privind aprobarea modificării tarifelor societății comerciale compania Rompress Service conform raportului expertului cooptat de către Adis Bacău. Numărul 180/2957 din 6 mai 2015. Comisiile, vă rog frumos. Favorabil. Comisia numărul 1. Numărul 2. Favorabil. Numărul 3. Favorabil. Discuții, dacă sunt la subiectul numărul 1. Am discutat pe comisii, așa. Cred că s-a consemnat despre ceea ce dorim să se facă și în Sascut, dacă vor fi acele cubele despre care vorbeam, ca să se ia separat fiecare gunoi, cutie, sticlă, așa, pentru ca să poată, să putem să fim în ton cu ceea ce votăm acum. Poate ar fi fost bine să spună cineva de ce este în acest proiect de hotărâre, pentru că cu cât se mărește prețul, dacă se mărește, exact, să spune asta, care motivele se mărește prețul. De la ATIS? Sile, deci până afară că vine un casă bani și nu trebuie să știu în ședință.
Dați o explicație de ce se mărește școala. Primarul, dic, pentru acest proiect de hotărâre, privind compania Rombre, privind actualizarea prețurilor, întrebare de la partea domnului Maria Chiriu. Da. Da, pentru că noi, comuna Sascut, facem parte dintr-o asociație de primării, unde suntem și noi asociați. Este un proiect prin care deșeurile din comuna Sascut sunt preluate de o firmă Rombrest, care a câștigat licitația cu Asociația de Comunitară de Salubritate și motivul fiind că s-au majorat prețurile și din toate punctele de vedere și în foarte multe activități pe care agentul economic trebuie să fășoare pe raza nu numai a comunei, s-a spus pe raza tuturor comunelor unde are acest contract de preluarea deșeurilor și să le transporte la Bacău, la platforma de selectare. Asociația ADIS intra în posibilitatea de a nu mai putea plăti facturile pentru transport. Și atunci au făcut un grafic prin care suntem obligați ca și comună, nu numai noi, toate comunele care fac parte din ADIS, și compromite să selectăm deșeurile și să fie încurajată selectarea deșeurilor din comună. S-a procedat conform unui expert cooptat de asociație care a făcut un studiu, a analizat toate situațiile financiare din anii de urmă, situația financiară actuală și au ajuns la concluzia că prețul pe tona de deșeu, ceea ce pun oamenii în acele pubele care sunt ridicate sâmbătă de la poarta fiecăruia, noi până acum plăteam în jur de 300 și ceva de lei pe tona de deșeu să fie cărată la platforma de selectare la Bacău. Și pentru tona de deșeuri reciclate, de acele cartoane pe tot ce strângeți dumneavoastră și le scoateți joia sau vinerea, care sunt colectate de către noi și puse într-un depozit unde vin și le preiau și le duc la platforma de selectare la Bacău, noi plăteam 1400 de lei pe tona de deșeu reciclat să îl care la platforma de la Bacău și plăteam 300 și ceva de lei pe tona de deșeu menajer. În aceste condiții, fapt pentru care cantitatea de deșeu menajer crește semnificativ și să încurajeze mai mult selectarea deșeurilor, asociația împreună cu expertul care s-a ocupat de toată documentația au găsit o soluție să ieftinească tona de deșeu reciclabil pentru transport de la 1400 la 700 și ceva de lei, adică noi plătim 700 și ceva de lei pe tona de deșeu reciclabil care este dusă la platformă și să crească cu vreo 100 și ceva de lei, adică 400 și ceva de lei, tona de deșeu menajer. Pentru a-i putea plăti pe cei care transportă deșeurile. Firma care a câștigat licitația să poată să-și încaseze bani. Toate primările, adică toate consiliile locale care fac parte din această asociație, au primit acest draft de contract pe care trebuie adus la cunoștință consiliul local și informat despre ce este vorba, ceea ce v-am explicat eu până acum. Și trebuie delegată o persoană care să voteze da sau nu pentru acest proiect de hotărâre.
dacă nu era delegat o persoană din partea dumneavoastră ca și Consiliul Local să meargă să voteze în AGA, ADIS, deci toate OAT-urile vor avea un reprezentant care votează pentru acest proiect de hotărâre, ei vor face această creștere sau scădere în funcție de cum e acolo la deșeurile menajere, creșterea deșeurile reciclate, scădere, tacit. Adică se consideră că suntem de acord și oricum îl modificăm, oricum trebuie modificat. Altfel vom ajunge, vor ajunge cei de la asociație în imposibilitatea de a plăti transportul pentru a fi cărat deșeul la Bacău și vom rămâne cu tombilanele la poartă, să mă dat. Sincer să vă spun, noi, fapt pentru care nu avem în comună să ascult o groapă de gunoi, unii sunt pro, alții sunt contra, dar să știți că orice morman de gunoi sau platformă care a fost plasa comună să ascult, pe o rază de câteva sute de metri, poate kilometri, va exista un disconfort. Și e bine când îi se ia gunoiul și îl duc acolo unde trebuie procesat. Acum, dumneavoastră puteți să votați pro sau contra, oricum ar fi hotărârea, trebuie adoptată. În schimb, dacă sunteți împotrivă, persoana care va merge acolo, în speță sunt eu, acum eu sunt în conduce, să votez da sau nu. Pentru majorare și pentru scădere a prețului deșeurilor. Adică noi strângem deșeurile alea reciclabile mai mult gratis. Că, de fapt, cât se încasează, să și plătești și transportul. Dar ne ajută la o declarație de mediu care ne obligă să strângem o anumită cantitate de deșeuri reciclabile anual. Dacă nu, o facem, să strângem acea cantitate, suntem amendați. Deci, și amenzele sunt de la 100.000 de lei în sus. În funcție de cantitate. Dacă am strâns conform targetului cantitate, nu ne amendează. Dacă am strâns o cantitate, spunem în jumătate, amenda e la jumătate. Dacă nu am strâns deloc, amenda e maximă. Bun. Despre acest subiect era vorba în această proiectă hotărâre. Domnule președinte, întrebarea mea a fost alta, nu mai pentru interesul cetățenilor. Am pus pe dură, dar nu am înțeles nimic. Eu am fost pe celălalt amici, atunci când nici celălalt amici a fost legat. Întrebarea a fost dacă se majorează prețul la gunoi, dacă crește prețul la gunoi la cetățeni sau nu. Atât, nu ce a zis, se nu. Asta mă interesează, da sau nu? Se majorează sau nu? Se crește prețul la gunoi? Aia trebuie să spuneți, domnule. Dumneavoastră a spus întrebarea, așa am se majorează sau se crește, scade. Da, da. Dar nu a spus că la cetățenii din comun. La toți. Da, cui? Nu, consider. Pentru cetățeni crește prețul, domnule. Acum, era 90 acum întrebarea noastră a fost explicită. Păi nu, dar așa a fost și prima. Da, nu, a dat-o de asta, pe lângă ea. Poate crește prețul sau nu crește prețul la cetățenii? Asta nu trebuie să fie. Anul la ce, nu, eu nu oblig eu cetățeanul, doar că îmi îndeplinesc niște sarcini pe care le am. Anul acesta nu va crește prețul la nimeni. Dacă este cazul, anul viitor, în funcție de cantitatea de deșeu pe care o scoateți la menajer sau la reciclabil, da? Deci cu cât puneți mai mult gunoi sâmbătă, cu atât poate crește sau scădea prețul la gunoi. Noi am putea, ca să plătim jumătate din acest preț pe care îl plătim noi acum, cât e 100 de lei de persoană anual, deci am putea plăti jumătate, 50 de lei. Dacă sâmbătă am putea scoate jumătate sau mai puțin de jumătate din acea cantitate în care unii cetățeni pun efectiv și bolovani. Și un domnul. Cum puteți mă? Noi facem
săptămânal sau lunar sau în funcție de cum e anumite contracte. La domnul Bucinac, a fost stabilit clar o sumă. Nu puteți să stabiliți pentru cetățean 30 de lei, pentru un 80 de lei. S-a stabilit unitar tot aici în Consiliul Local, că noi suntem aia care ridicăm mâna, cu care vă faceți de fapt treaba și după aia o să ziceți la anul. Păi, tatăl meu, în ședința de anul trecut v-am zis că am putea plăti și la jumătate, dar știți, n-ați pus numai jumătate din tomberon și l-ați plecat. Dacă tot am intrat în subiect, v-aș întreba la cele, la cele primării care au spus dumneavoastră că sunt și primării care nu operează cu acest operator, ăia cum se descurcă? Ăia ce fac? Au un alt operator care se cheamă Soma. Așa. Care au un sfert din teritoriul. Și am făcut o comparație între prețurile. Când a fost licitația pentru atribuirea contractului de transport de gestionare de deșeurilor, a participat și Soma, a participat și Romprest la licitație. Și alte, și alte societăți au participat. A câștigat Romprest pe zona noastră. Bun. Noi trebuie să ne raportăm la cei care au câștigat. Dar vă spun și vă repet încă o dată. Am putea plăti noi jumătate, 50 de lei pe an, sau poate mai mult, mai puțin. Dar ce se întâmplă? În condițiile în care săptămânal să trebuie o persoană de 1 milioane pe an. Da. La mine sunt 4 persoane, 4 milioane. Dar nu m-am făcut nici apă să punem acolo, ci trebuie să punem undeva. Dacă noi totuși plătim, noi eu am o grădină care pot să fac o grădină de gunoi. Și nu mai plătesc gunoi. Nu mai, nu mai puțin. Plătim cartonul, plasticul și... Haideți ca să vă explic o dată. Deci, faptul că punem la un loc deșeuri, le plătim ca și deșeuri menajere. Dacă punem în acel sac galben, pe care noi îl aducem la fiecare cetățean la poartă. Cine a primit? Nu există așa ceva, nu se spune așa ceva. Fiecare ce ați primit acasă, domnul Apostol, sac galben? Ați primit acasă, domnul Popa, sac galben? Nu, dar nu ne-am primit la cetățenii. Ascultați-vă un pic, nu cetățenii, vorbim punctual, fiecare. Persoana care nu are sac, în momentul când trece mașina să strângă sacii, cereți sac. Spuneți, domnule, eu n-am primit niciodată sac. Dar nu cerșați nimic dacă el nu se mai pune în poartă. Păi vi-l pune odată. Dacă nu a fost ridicat de acolo plin, nu vi-l mai pune a doua oară. Deci sacul ăla îl folosiți pe cea mai multe și eu. Ce mănâncă 10 saci, să vin și noi pe lună. Pentru că acel sac îl costă bani, acel sac vi-l dă odată, să vi-l ia odată încărcat. Nu vi-l poate da sacul să-l folosiți la alte... Tocmai din acest mod... Oamenii costodati știi pentru ce folosești saci. Vă rog frumos. Deci eu aici nu sunt într-un dialog cu dumneavoastră, eu vă explic exact procedura care este. Deci, au fost folosiți saci în toată comuna, la fiecare poartă de cetățeni. Dacă dumneavoastră ați luat sacul și l-ați folosit la altceva, dar dacă nu-l aveți, o să rog să vi se aducă un sac să-l primiți. Și acel sac, în momentul când l-ați fost la poartă, angajatul de la primărie vă pune alt sac în curte gol. Dacă nu îl găsiți sau nu aveți, nicio problemă. Vorbiți, îmi spuneți, o să vă dea omul în un sac, dar este posibil ca noastră să fie un caz aparte în care n-ați primit. Nu mă e problemă și cu sacii ăștia, să știți, că am spus-o și ieri în comisie. Dimineața sau de seara oamenii scot sacii ăștia. I-am explicat și domnului Costel Popa, consilier cu atribuții de viceprimar, și câinii de prin sate. Doamne, e un fenomen și cu câinii ăștia, să mulțesc de la zi la zi. Îi luat și dacă mai bate și vântul, trec mașinile, iau un bot cartoane, hârtii și toate. Eu zic că trebuie să ajungem totul la soluția containerului. Containerul, mai ales că spuneți cu cineva. Eu, au fost puse baterii de containere în comună. Pentru că anumiți cetățeni au început să pună acolo și nu, să le dăm tot așa, domnul primar. Tot așa le dăm, individual la fiecare. Dar se poate pune în camere. Haideți să vă explic despre ce vorba. A trebuit să punem 500 de camere la fiecare om la poartă. Nu la om, în intersecție. Nu, nu, nu. La fiecare om la poartă, dacă e să o luăm așa. Asta ține de bunul nostru simț, de buna noastră gospodărie.
da? Să știm să gestionăm toate aceste lucruri. Ați văzut dumneavoastră, ieri am făcut o postare, firma Grup Șervan, împreună cu toți angajații de la director până la muncitor, au venit și de la indicatorul de ieșire din Sascut până la hotarul cu Vrancea și pe stânga și pe dreapta, pe acostamentul drumului și pe șanț, au strâns toate deșeurile care unii le-au aruncat pe geam din mașină, care îți certați cu legea. De aceea știți în frunte cu domnul Șervan? Am spus că de la noi ar trebui să facem acțiuni, iar te-am făcut timpul dumneavoastră, n-ați inițiat așa ceva. Uitați că o simțez una acum, săptămâna viitoare, noi am mai făcut de acțiuni, în care o să, da, am făcut timpul dumneavoastră. Am fost în lumea voastră să strângem deșeul cu copiii și la Conțești, și cu angajați, și cu muncitori, a fost și noastră. Vedeți, domnule Ilie, dacă dumneavoastră vreți să participați la asemenea... Că domnul Șervan a obligat pe cineva, cum a făcut anii precedenți, când ați obligat elevii și copiii nu și pe sunt obligați, nu s-au sugerat, care vor să participe. Și așa, așa primesc o educație. Așa trebuie să facem, normal, dar așa de ce nu inițiați? Dar de ce să punem pe copil să ne ajute pe noi, să ne țină de un lucru când facem ceva acasă. Lasă-l, domnule, să stea acolo pe Facebook. Copilul, când, dacă mă chemați pe mine și eu am copil acasă, îl iau cu mine să-l învăț. Dar hai să faci, că așa se face așa pe vremuri. Și săculețul care punem, restul menajerii sau ce punem, și apoi anunțăm în bătare. Fiecare avem... Dar la proiectul de bătări nu vă spuneți. La proiectul de bătări nu mai aveți. Imediat să finalizez. Eu am spus-o și ieri. Trebuie să ne gândim din nou. Nu luați cu supărare, dar trebuie cu să ne gândim. Cu supărare. Nu, mă refer la executiv. Nu ne ați dat trei luni, mai sunteți președinte. Noi suntem aici. Așa, ascultați, vedeți ce vreau să spun. Nu. Sunt foarte multe persoane. Uitați cât este de dureros. Eu chiar mă uitam acum, cum au intrat niște persoane aici, cu căruți, cu dizabilități și mai stă și pe o ulicioară. Așa au prins omul, doamne, la părinții lui, acolo e casa lui. Că nu toată lumea a fost cu posibilități să-și facă casă la centru și cu toate utilitățile la poartă. Dacă noi ăștia de aici ridicăm mâna și le luăm oamenilor obligatoriu banii pe gunoi, păi atunci să-i asigur și posibilitatea să-i iau gunoiul. Și dacă știm că avem persoane care se ocupă cu oamenii cu probleme de locomotorii, bă, frate, hai să punem și noi inginerii ăștia, astronauții ăștia care avem angajați pe aici, că așa merg pe Sascot, în costume Armani. Bă, nini, când vine ăla cu gunoiul, știu că pe strada aia, care este înfundată și nu intră mașina de gunoi, am două persoane cu handicap. Trimit angajatul meu, că nu-i cade nimic, nu-i cade galoanele. Bă, du-te bă și ia-i omul lui al dat, mi-i săptămână, containerul și du-l la gunoi, că banii ei iau. Și atunci, dacă nu organizăm lucrurile astea care, prin astea, noi ne apropiem de cetățean și de nevoile lui, îmi pare foarte rău, nu știu care e rostul nostru aici. Domnul Iosu, dacă... Românii mai lipsește să ne lăsați și gunoiul la poartă, ca apa avem. Am cerut comisii să fac o evidență, să fac o reactualizare, că am făcut în fiecare an cât a fost răposacul, s-au scăzut 200-300 de persoane fiecare an, persoane plecate și care nu sunt în comună. Eu, ieri v-am spus, sunt persoane, au revenit în comună, reactualizate, băgate la preț și atunci va scădea prețul la ceilalți cetățeni care sunt la preț. Am discutat problema asta cu domnul primar și cu domnul viceprimar, este notată problema asta. O reactualizare a listelor pentru cetățenii care au fost scutiți de tratare. Bun, dacă nu mai sunt aici discuții, vă rog frumos, domnul Iosu, vă rog. De ce nu se pune pe mașinile de gunoi? Eu am văzut în multe localități din țară cântare. Bine, și atunci se elimină și bolovanii și toate... Se cântărește la final. Da. Hai, nu așa, hai nu așa, domnul Dumnezeu. Ai un control asupra fiecărui cetățean. Adică mai dumneavoastră vă convine să plătiți pentru mine? Eu pui bolovan, dumneavoastră puneți numai ce trebuie. Domnule, haideți să vă spun la ce... Eu am văzut în țară așa ceva. Și chiar era foarte bine. Știa omul să pună ce trebuie. Păi da, ce pune omul ce trebuie? Am stat, am urmărit vreo câteva sâmbete, deci nu o singură dată, mașinile
care sunt. Am făcut referate către cei de la ADIS care se ocupă de primele astea, că poți să-i spui ce îi vrea șoferului. Exact ca și cum îi spune, el n-are treabă cu tine. Chiar dacă ești. Noi trebuie să îl sesizăm, îl aducem la cunoștință aia și ce ai făcut, facem scris. Oamenii din comună fac scris primarul, primarul face scris la ADIS. Am identificat persoane rușinos. Nu pot să dau nimic, dar vă spun. Persoane care aveam multe așteptări din partea lor. Între noi sunt persoane și aici, în sala asta, în care au pus bolovani, bălării, tot felul de vegetații care nu și-au rus la bunăie metrări, au scos bidonul de vin, da? L-a dat celui care muncește de acolo și iar. Ca să înțeles, am fotografii, le-am dat, am făcut scris mai departe, eu dat afară, eu schimbat, dar tot așa. Dar noi tot am plătit cantitatea, pentru că am plătit atunci. Da, veniți dumneavoastră, care acum ocupați funcția de primar și veniți aici și spuneți, am persoane, am pozi, dar nu spun, că nu știu ce, da, faceți exact că... cum spunea domnul Răuță, domnul, eu n-am dat niciodată o amendă, domnul, da. Din cauza asta s-a... Eu am dat, uitați că eu am dat amendă, să știți, de că sunt aici, acelui care a meritat, a primit amendă. Dacă mai aveți la subiectul ăsta. Păi care e soluția? Cum ne garantează domnul primar, care va fi în acest Consiliu AGA, că nu se va crește prețul, în ideea în care noi vom vota pentru? Am explicat... Dacă noi scădem cantitatea, acum. Deci dacă noi scădem cantitatea cum? De cum? Prin a care soluție noastră, noi care? Soluția noastră este să selectăm deșeurile, să le punem selectate, ca să scadă cantitatea de deșeuri menajere. Aici este toată da, domnul... Și aici au venit și întâmpinarea noastră să plătim la jumătate de preț transportul tonei pe deșeul reciclat, ca să ne încurajeze să strângem eu vă înțeleg și am înțeles răspunsul dumneavoastră. Nu are legătură cu ce v-am spus eu, pentru că nu selectăm doar noi și nu dăm noi găște de aici doar noi cu noi. Dăm 10.000 locuitori să uită la noi ce vorbim acum. Și facem. 10.000 de locuitori care sunt măsurile care le întreprindeți dumneavoastră ca și executiv ca să se poată ajunge la situația aceasta de care spuneți, pentru care veți primi laudele necesare, dacă se va ajunge la jumătate de preț. Nimeni nu vrea să plătească, domnule, mai mult. Modificarea. Eu sunt convins. Nici eu n-aș vrea să plătească, și plătesc. Urmăriți ce se întâmplă societatea românească, toate instituțiile care are posibilitate să-ți ia, îți ia, nu stă la discuții cu tine. Ba, îți mai pune și în plus. Nu au venit ăștia acum cu ideea asta că, vai, să vedeți că ei ne împropădesc. Acum noi votăm frumos și sigur să va mări prețul. O să vedeți. Rămâni înregistrați și oamenii vor vedea la anul, sigur, noi vom fi nevoiți să mărim prețul. Domnul apostol, răspund. Am rugămintea să înțelegeți care este principiul acesta de funcționare a colectării și transportului deșeurilor. Comuna Sascut face parte din Asociația de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubritate, ADIS Bacău, împreună cu alte 67 de OAT-uri din județ. Deci sunt 68 de OAT-uri, până la 93 sunt la celălalt, la zona metropolitană. ADIS-ul, ca asociația celor 68 de OAT-uri, este reprezentantul și al nostru și al celorlalte 67 de OAT-uri. Deci ce discutăm noi aici, discută și celelalte 67 de OAT-uri. Fiecare primărie se aplică. Asta, exact. Așa este. Nu este doar privind acest ADIS, a făcut acel contract de colectare și transport de deșeuri pe care l-a câștigat Romprestu. Deci nu primăria a făcut contract cu Romprestu. Cu Romprestu a făcut contract ADIS-ul. În documentele de înființare a ADIS-ului, acum vreo 13 ani, în 2010, printre altele, era și un grafic de creștere a prețurilor anual până în 2035. Ceea ce spune domnul primar este parțial adevărat. Tarifele vor crește oricum. Când le-am asumat atunci. Pentru că am semnat atunci, în 2010, am semnat și am fost de acord că tarifele vor crește în funcție de randamentul economic, de creștere de prețuri, de ce o să mai fie. Pe o cantitate de deșeuri ipotetică, pentru că nimeni nu s-a gândit atunci cât gunoi va produce un om într-o gospodărie la bloc, la țară, la oraș.
Deci prețurile vor crește categoric până în 2035. Conform acelui grafic care va intra în aplicare de la 1 ianuarie 2024 cu creștere față de 2023 și tot așa. Diferența pe cantitățile de deșeuri colectate și transportate, cantități care cresc datorită nouă a celor care producem deșeurile și care le depozităm în vederea colectării, diferența de preț o suportă bugetul local. Deci bugetul local, dacă ar fi plătit toți cetățenii acea taxă de salubritate și tot n-ar fi ajuns pentru că crește cantitatea de gunoi, bugetul local, adică taxele și impozitele locale, tot banii cetățenilor, se duc și completează factura la ADIS. Deci așa funcționează. Comuna Sastrug este o părticică în ADIS. Nu are capacitatea de decizie, nu are capacitatea de negociere, nu are capacitatea de a discuta direct cu operatorul economic. Doar prin intermediul ADIS-ului. Despre asta este vorba. Să trecem la vot. Crește și pietronul. Vă rog frumos să trecem la vot. Cine este pentru ca acest proiect să treacă? Cine este împotrivă? Domnul Ianache. Cum votați? Toată lumea pentru. Cum s-a votat? Toată lumea pentru. Votat. Da, s-a votat pentru. Abțineri? Cum? Fără. Te abții? Da, aud, da. Cum au votat? S-a votat pentru la primul proiect. Nu m-am da, toți colegii au votat pentru. Deci pentru este și domnul Ianache. Bun, trecem la proiectul de hotărâre numărul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării cu drept de preemțiune a unui imobil în suprafață de 18 metri pătrați, situat în intravilanul comunii Sascut, județul Bacău, aparținând domeniului privat al comunii Sascut. Comisia 1, favorabil. Comisia 2, favorabil. Comisia 3. Discuții, vă rog, dacă sunt pe această temă. Inițiatorul proiectului, rog, de detaliere. Este vorba de spațiul care se află lângă farmacie, vis-a-vis de primărie. Aia a fost solicitat pentru construirea unui spațiu comercial. A fost finalizat construcția. Și persoana care a concesionat acolo să construiască a solicitat să cumpere și terenul de sub clădire pentru a-și securiza afacerea, pentru a putea să muncă, pentru a fi proprietar și pe terenul de sub clădire. Așa cum vedeți, este oportun și fiecare persoană poate să solicite, să-și cumpere terenul, pentru că a făcut o investiție acolo. Oricum, terenul nu mai poate fi luat înapoi decât dacă trece pe acolo un obiectiv de interes național. Cum e la autostradă, cum o să treacă la calea ferată, sau magistrală de gaz, adică anumite, chiar în zile trecute, cred că e sau alte, am primit un proiect prin care printre infrastructura căii ferate modernizare și chiar mă uitam la colegul nostru, Ana Ionel, că și el este afectat acolo de acest proiect, dar e bine că se face totuși, o să fie despăgubit, o să-i tai jumătate din solarul așa ce-o construit acolo de mine, dar o să veniți să vă arăt schița, dacă e domnul consilier. Și de să vede că asta e situația, nu are. Da, se duc în nou zile. Vine pe lungimea solarului, cam am luat jumătate din solar și tăiat. Și cât 1.200 de și la temelia care a fost la doamna Tuțuia. Mă ne puiem și pe la doamna Tuțuia cu ceva, știi că e oportună. Să se extinde alunginea, e curbă și o fac de a dreptul. Și terenurile care sunt în spirază, toate cât vine zona afectată, vor fi despăcuviți ca la autostradă.
Păi, de noi am trebuit autostrada, mai ia și ăștia cu CFR-ul. Bine, decât să faci ceva în țară. Adică, se va coordina ceva. Să faci odată. Da, da, facă-ți. Să ne ia tot. Nu-i lor, nu pe-a noastră. Tot? Am venit tot la proiectul ăsta, dacă mai sunt discuții. Deci, acest proiect ați înțelegeți. Am înțeles că s-a cam tergiversat cu punerea în discuție acestui proiect. De ce? S-a tergiversat pentru că exista la construcții o confuzie, să spunem. Și ca să nu existe o confuzie în situație, în cazul în care cineva reclamă sau să vă pot duce și pe dumneavoastră ca și consilier local în altă direcție, stăm cu subsemnatul, am căutat să-și rezolve proprietarul toate aceste confuzii care erau cu construcția, cu modul ei, cu ce-a fost până la terminarea lucrărilor, până la procesul de val terminarea lucrărilor. Și din acest motiv, este o legislație pe care trebuie să o respectăm. Reprezentantul în Consiliul Local și în OATE pentru respectarea legislației este doamna secretar de comună, care veghează totdeauna să nu apară erori. Și din acest motiv s-a amânat, până când le-au făcut toate hârtirile, așa cum trebuia, să poată fi adus în fața dumneavoastră. Domnul Ion Elan, vă rog frumos. Văd aici în documentație că redevența anuală plătită de concesionar este undeva la 1350 de lei. Hai să vorbim în bani vechi, 13 milioane pe an. Pe 10 ani ar veni 135 de milioane bani la bugetul comunic. Iar dumneavoastră în proiectul de hotărâre, conform evaluării făcute de expert, ne propuneți nouă consilierilor locali să aprobăm vânzarea acestui imobil cu suma de 1500 de lei, 15 milioane. Cum puteți dumneavoastră să spuneți că este oportun acest proiect? Oportun pentru cine? Pentru o persoană anume? Sunt de acord. Dar noi cetățenii care am fost mandatați de acești domni care sunt prezenți și de alții din comună, să le reprezentăm interesele lor și a copiilor noștri. Dumneavoastră ce faceți? Vindeți ascultul bucățică cu bucățică, așa cum a fost și predecesorul dumneavoastră. Nu aveți un pic de rușine față de oameni? Cum să vând eu un bun imobil cu 15 milioane când știu că în 10 ani pot să iau 135 de milioane, 50 de ani, peste 600 de milioane? Păi așa ați făcut și cu terenul dumneavoastră din centru, bunicul târgului. Ați luat teren, ați construit, l-ați cumpărat. Așa văd că mai sunt încă 3 proiecte, nu văd nimic de dezvoltarea comunei, văd doar proiecte de vânzare a unui teren, atenție, nu la licitație, cu drept de preemțiune, adică cu dedicație. Pentru, înțeleg, acea persoană a construit, vrea să-și facă o afacere, dar sunt terenuri private pe care le poate cumpăra, unele foarte bine și poate dezvolta o afacere. Toate garajele, și atenție, exact înaintea anului electoral se întâmplă aceste miracole. În 2020 s-au vândut toate garajele, când s-a ascult persoanelor fizice, desigur, au și ei din interes, au o dorință, tocmai ca anumite persoane să rămână pe scaun. Eu nu am nevoie de acest scaun, dar nici nu voi vota pentru. Mulțumesc. Dacă mai sunt discuții din cadrul consilierilor? Și dacă e vorba aici, cum și-a spus domnul consilier, eu consider că suntem liberi, suntem într-o țară liberă. Fiecare post, acea, nu mă obiect, dar a întrebat dacă mai cineva. Acolo este un raport care a fost făcut de o persoană autorizată. S-au luat toate prețurile din Sascu, cu cât se vinde un apartament cu metru pătrat în centru Sascu, cu cât se vinde un loc, cu cât se vinde un pământ. Așa cum au fost și la garaje. Oamenii plătesc în continuare impozit pe clădire, impozit pe teren. Deci chiar dacă va cumpăra terenul, va plăti impozit pe teren. Dar mai puțin. Știți cât e impozit la 18 metri? Nu mă întrebesc. Așa cum și dumneavoastră, dacă ați construit, un spațiu comercial și vreți să accesați un credit la bancă, să vă extindeți afacerea. Când e dus cu clădirii care apare pe un domeniu care este închiriat, nu ai aceeași credibilitate ca atunci când ai o proprietate. Și acea proprietate, din acest motiv, fiecare cetățean e liber să solicite să
cumpere pentru că a investit în comuna Sascuț. Și vă spun sincer, pentru că am văzut și în mediul online, sunt foarte multe persoane care comentează pozitiv sau negativ la acest proiect de hotărâre. Dar să știți, fraților, că sunt terenuri, toată comuna Sascuț, sunt terenuri care pot fi date spre folosință și pentru a construi fiecare ceva. Și vă spun sincer și eu la fel ca și noastră suntem trecători pe aici. Dumneavoastră, care ați investit o sumă de bani în a construi o clădire și să produceți un ban, să faceți o afacere pentru dezvoltarea comunei Sascuț, ați venit cu solicitarea în Consiliul Local să vă cumpărați. Mi se pare corect ca fiecare cetățean care investește și își face o construcție și așa cum și acasă la dumneavoastră, care ați concesionat un teren, să vă faceți o casă, poate fi la primăria Sascuț. Mi se pare corect ca dumneavoastră să solicitați. Astea sunt prețuri, dar dumneavoastră ca și consilier local, așa cum ați amintit de mine, dar nu eu, am fost, chiar dacă soția dumneavoastră se ocupă de afacere, înseamnă că nu dumneavoastră, soția dumneavoastră. Dar faptul că suntem soție și suntem în aceeași casă, se consideră de cei din jur că bunul este comun. Dar la împărțit nu e acolo pentru că firma este una, persoana este alta. Nu intrăm în detalii. Să vă spun o chestie. În ședința când, la fel de ce a spus dumneavoastră de cumpărat terenul, a fost făcut un raport de expertiză, de evaluare, să spunem, de o firmă autorizată, Consiliul Local, chiar domnul consilierul Chiriac, de la 6-7 euro, cât erau prețul la momentul de atunci, a crescut prețul la 15 euro metru pătrat. Și Consiliul Local a votat, și eu am votat, adică eu am votat când aveam voie, că eram în conflict, dar pentru alte terenuri, la fel am votat, pentru alte persoane. Și persoana respectivă și-a cumpărat cu 15 euro. Deci puteți dumneavoastră ca și consilier local, dacă vi se pare că suma e mică, să-i luați 50 de euro, 100 de euro, să vă acoperiți suma. Deci, da. Dumneavoastră faceți propunere, domnule, trebuia să pleci de la o sumă, a unui raport, făcut de un expert, care este autorizat. Nu pot eu să evaluez o sumă. Dar dumneavoastră că sunteți consilier local, puteți veni cu propuneri. Domnule, mi se pare că acolo în Bulicul Târgulicu mă vede un consilier Chiriac. Și o zi, domnule, e prea puțin 6 euro. Să plătească firma respectivă care a cumpărat terenul acolo, 15 euro metru pătrat. O plătit femeia. Dacă nu avea bani, nu plătea 15 euro. Sau dacă dânsul solicita 50 de euro pe metru pătrat, femeia spunea, domnule, sunt de acord cu hotărârea Consiliului Local. Plătesc 50 de euro? Dacă nu, domnule, plătesc chiria în continuare, că nu-mi permis plătesc 50 de euro pe metru pătrat. De aia dumneavoastră, vi s-a adus un proiect de hotărâre, prin care, ca și consilier local, puteți spune, domnul, exact cum ați expus dumneavoastră, cât ar fi fost încasat din chirie din una alta. Domnule, eu consider că, hai să nu spunem, împărțiți suma la toți acești ani, sau cât vreți dumneavoastră, să spunem jumătate, ca să poți să-l auzi pe investitor. Domnule, eu propun ca și consilier să fie vândut la prețul acesta. Rămâne propunerea din proiectul de hotărâre cât este acolo conform raportului, pe lângă dumneavoastră puteți să mai propuneți încă o sumă sau un preț pe metru pătrat și consilierii pot vota propunerea dumneavoastră sau propunerea venită în Consiliul Local care a fost a expertului. De aici încolo, nu consider că este un lucru rău că fiecare investitor care vine și face o construcție și plătește taxe și impozite, sau, cum a spus noastră, pe acel teren s-a făcut o construcție are o valoare impozitare 1500 de lei anual la taxe și impozite care vin, care așa nu-i plăteam. Acasă plătesc 100 de lei impozit pe casă și gunoiul, care e mai mult, la 100 de lei din persoană, 4 persoane, 500 lei. Dar aici, la magazin, a plătit firma 1500 de lei impozitul pe un an de zile, pentru 100 de metri pătrați care le vedeți acolo. Atunci, vă spun sincer că sunt situații și situații. Hai că vă vine să o vindeți așa. Da, trecem la vot. Sunt cumpărători, trecem la vot. Deci dacă solicitați să faceți propuneri pentru anul, vreți să vedeți spune. Da, spuneți. Și ieri m-am rugat în comisie, că am să vă da, discuții. Vreau să scurt. Moment bun. Mi-a plăcut alocuțiunea domnului vice
cu atribuții de primar, nu mai știu cum să-i zic, până la urmă, să ne obișnuim ori așa, ori așa, dar dacă ne uităm în declarația dumnealui de avere, când a venit în Sascu, dumnealui a cumpărat, sau și-a însușit, sau a primit, nu contează cum, mai multe terenuri, chiar foarte multe. Cum facem noi oare de cei care ne așezăm pe scaunele astea pe aici, știm să cumpărăm pentru noi, iar din trupul comunii care este a noastră, a tuturor, care și așa-i v-am dânsul s-o spune că mai sunt terenuri pe aici, pe acolo, nu încercați să ne prostiți, că știm cum să dau terenurile astea, știm cum să dau tipul de dedicație, știm cum îi prostiți pe oameni să construiască, știm... Că nu prostim pe nimeni. Domnul, i-ați atras atenția să nu vă întrerup, da? Dar nu puteți să faceți acuzii. Dar de ce să nu pot? Dumneavoastră luați cuvântul după aia și mă. Ba, dar e chiar așa, cum spun eu, știe toată lumea, inclusiv colegii dumneavoastră. Îi dați posibilitatea să construiască. Sunt licitații pentru aceste ori sunt... Deci, de președinte și ședință, vă rog să tăiați microfonul care nu-l are. Vă rog, știm toți, băi oameni buni, haideți să nu mai dăm după cine ești. Băi, tu ce construiești acolo, că eu vii la mine, îți dau, eu fac, eu, a venit cu prosteala, ia cu plătești... De ce? Dar asta se întâmplă, doamne, așa ne-a prostit de fiecare dată. Prosteala se vine populară, că sunt să le aduam. Hai să folosesc Apureala, care spunea cu Apureala, îi dai concesionari, fost mă acolo, că nu știu ce, și acum, vină mă, a fost vrăceala asta cu garajele, știm toți de ce, ca să se poată vinde alte terenuri ale unor oameni care stau pe scaunele astea în fața comunității. Au legătură cu... Au, domnul, că ajungem exact aici, spuneți-i unui om când vine primărie, băi, omule, vrei să construiești, așa cum spunea dânsul mai devreme. Uite care sunt. Ai soluția asta, asta. Dacă vrei concesionare, vii aici în fața Consiliului Local, ți se aprobă concesionare, nu mai vii și la cumpărare după aia. Că din mama mea sunt eu, ne-am cansăturat. Așa spune și dânsul mereu, știți, domne, nu eu, domne, nu eu. Dar nu, sunt eu, dar eu vin în fiecare seară, sunt pui și eu vin în fiecare seară să iau banii de pe vânzare. Chiar și așa. Hai să fim odată serioși, dracule, în fața oamenilor. Dar nu știi toată comuna asta că e magazinul dumneavoastră, ci tot 150. Nu știi toată lumea că ați făcut intervenții. Soția dumneavoastră nu a venit niciodată să facă intervenții. Frumos, la subiectul ăsta doi, dar cum acum lăsăm. Păi așa ați făcut-o și pe doamna, domnule. Așa ați adus-o în situația, că concesionarea a fost bucuroasă. Acum, băi, dacă mai prindem și pentru șmechere ăștia las mai mare, hai că te băgăm și pe tine acolo. Haideți să trecem. Și veniți și faceți, vă ștergeți undeva cu mâna noastră. Că ne faceți de nedușmănim noi cu oamenii, nu dumneavoastră. Sunteți liber să votați cum credeți. Lăsați că știm noi cum suntem liberi. Pentru proiectul numărul 2, cine este de acord? Cine este împotrivă? Cine se abține? Eu, Marcu. Domnul Ilie Gheorghiță se abține. Și domnul Enache se abține. Da. Și împotrivă domnul Ionel Aume. Domnul Enache, cum ați zis? Se abține. Se abține domnul Enache. Deci două abține. Eu m-am abținut doar ca să înțeleagă lumea asta odată. Băi, nu mai fă construcții cât-ți promite Basilica sau Ionică, care stă pe scaun ăla un an de zile sau trei sau cinci. Fă-ți activ cum trebuie de la început ca să nu mai ai probleme. Știam cum proiectul trece, așa. Eu nu știam nimic. Cum ați votat? Deci până la urmă, domnule Leonel, vreți să vă abțineți. Vreți să ne abțineți și dumneavoastră. Domnul Ilie Gheorghiță să abține. Domnul Iosu? Pentru domnul Iosu. Înțeleagă și publicul abținere înseamnă tot votul împotriva. Am înțeles. Deci așa rămâne. 10 voturi pentru și 3 abțineri. Domnul Ana, domnul Ilie și domnul Ionel. Bun. Trecem la proiectul numărul 3. Proiectul de hotărâre privind aprobarea vânzării cu drept de preemțiune a unui imobil în suprafață de 266 de metri pătrați, situat în intravilanul Comunii Sascut, județul Bacău, aparținând domeniului privat al Comunii Sascut. Comisia 1. Favorabil. Comisia 2. Favorabil. Comisia 3. Favorabil. Discuții, stimați consilieri. Da, aș vrea să întreb, să ne aducă niște rămâri la treaba asta, cu 267, nu? 266 de metri pătrați. Da, da.
spălătorii. Da, este vorba despre o solicitare care domnul care a cumpărat este aici în sală să dăm și dăm să vorbească, dar pot invita să susțină ce dorește să facă. A cumpărat de la proprietar o construcție și acum solicită pentru a putea să investească, să o sumă mai mare acolo, solicit să pune terenul, că am înțeles că vrea să îl creditezi sau ceva de genul ăsta. Și atunci am venit cu solicitarea, îi permite legea să cumpere și terenul. Am adus proiectul de hotărâre în fața dumneavoastră și de aici încolo terenul s-a aflat în domeniul debat al comunului, s-a scut, îndeplinește condițiile așa cum doamna secretară a verificat fiecare document, aveți la mapă, aveți toate raport de specialitate și toate documente de raport de evaluare. Deci acolo, dumneavoastră ca și consilier, când considerați dacă este bine ca și dânsul să poată să-și expună punct de vedere. Domnul Lazar este prezent, dacă sunteți de acord. Domnul Apostol. Da, domnul Apostol. Stimați colegi, discutăm despre terenul aflat sub construcția numită spălătorie, între blocurile de la stradă, pentru precizări privind locația. Îi dau o veste neplăcută cumpărătorului clădirii privind contractul de închiriere. Despre ce este vorba? Contractul de închiriere a fost încheiat de către postul primar în numele Consiliului Local Sascut și o societate din Sascut, fără să fie în proprietatea Consiliului Local, la acea dată. Deci în 2007 terenul a fost dat în chirie, fără să fie în proprietatea Consiliului Local în domeniul privat. Acest teren de 266 de metri, dat în chirie în 2007, intră în proprietatea Consiliului Local prin hotărâre de Consiliu, prin această hotărâre de Consiliu, în data de 17 iulie 2020. Păi cum? Păi da. Păi da, s-a închiriat un teren care nu era al comunei, ca să se dea un caracter de legalitate următorului pas, care construcției, și terenul a fost introdus în domeniul privat în 2020. Cu această hotărâre de Consiliul Local, HCL 51. Intablat, ulterior acestei date, cu contract de concesiune, de data aceasta transformat din contract de închiriere, de la cartea funciară apare contract de concesiune, ceea ce înseamnă că acel contract de închiriere este nul de drept. Asta înseamnă că actualul proprietar al clădirii nu are dreptul să solicite preemțiune pe acest teren, pentru că acest teren nu este deținut în baza unui contract de închiriere sau concesiune pe parcursul intrării în circuitul civil a construcției, deci din 2007. Nici măcar când s-a vândut prima dată această construcție către al doilea proprietar, nu s-a făcut transferul contractului de închiriere pe nou proprietar, dar codul civil permite transferul contractului din oficiu, nu s-a făcut carte funciară, cartea funciară s-a făcut pentru că terenul nu era în proprietatea comunei, n-avea cum să facă carte funciară înainte de 2020. Cartea funciară s-a făcut după 2020. Motiv pentru care, până la clarificarea situației, dacă nu sunt, știu eu, implicații de natură penală, de natură juridică, până la clarificarea problemei acestea, dreptul legal de deținere, prin concesiune, să fie retras acest proiect și să fie ulterior adus. Nu se poate demola? Nu dau eu soluție. Da, nu, da. Domnul Ionel Ană și pe urmă domnul Ilie Gheorghiță. Sub această clădire se pare că există o rețea de utilități publice. În cazul în care noi, consilierii locali, am votat pentru adoptarea acestui proiect de hotărâre, riscăm să ne trezim în aceea situație în care ne-am trezit cu domnul Ionel Apostol, pentru mutarea unui cablu pe un teren concesionat. Și să plătim
proprietarului, o sumă importantă, tot din bugetul local. Prin urmare, consider că aceste informații trebuiau să ne fie aduse la cunoștință, iar în documentație nu se face vorbire, domnule Ionel Apostol. Aveți ceva de ascuns? Spuneți-ne, ca să înțelegem și noi. În ceea ce mă privește, proiectul mi se pare foarte neclar. Mulțumesc. Pot să vă spun că eu nu am luat bani de niciun cadru, eu nu am mutat niciun cadru despre ce spuneți dumneavoastră, eu apostolul meu, da? Trebuie să verificați lucrurile. Ați dat primăria în judecată. Ați dat primăria în judecată. Ați dat primăria în judecată. Nu este niciun doamnă, cu cine trăiești? Specificați-vă. Vă rog, doamnă, lăsați, vă rog frumos. Soția pe mine. Păi da. Are nicio legătură una cu alta. Fiecare e cu bugetul lui și cu treaba lui. Cetățean și-o suporta și dânsul. Dar haideți să vă spun. Și acolo cu canalizare, ce spuneți noastră, nu știu, n-am cunoștință, știu că acolo fost o... Știu că nu e vorba de... E vorba că acolo a fost făcut o canalizare, am înțeles, pentru spălătorii. Știu că există canalizarea. Că este a comunii, rețelii, noi nu avem intabulată ca și canalizarea comunii. Că este acolo, asta... Nu vă pasă. Nu că nu pasă, nu puneți vorbe în gură. Da? Păi nu veniți, domnule, cu este vorba că se poate verifica lucrul ăsta. Păi trebuia să verificați. Sau se poate devia. Dacă există... Se poate devia contracost. Exact ce spuneam. Poate să-și asiguri persoana o sumă din ce solicitați vreau să-și mute canalizarea, dacă într-adevăr. Omul o plătește, o mută. Aici de aia suntem. Aici dacă suntem. Ca dumneavoastră, dacă aveți cunoștință, să propuneți un amendament. Noi. Și cum asta e, ca dumneavoastră, dacă ați sesizat acest lucru, să propuneți Consiliul Local, doamne, dacă există o utilitate care trece pe sub acea clădire, să fie cu condiția să fie mutată de către cel care cumpără terenul, dacă va cumpăra, sau care va închirie. Un amendament. Da. Deci, e bine că ați adus punctul ăsta de vedere. Și faptul că cunoașteți acest lucru, puteți, ca și Consiliul, doamne, există un cadru, există vreo canalizare, există vreo utilitate care trece pe acolo. Doamne, ți-a asum că o s-o pus pe bani dumneata. Dar dumneata de ce ai mutat după dumneata? Pentru că n-a fost văzut terenul la licitație, eu nu am mutat-o pe banii mei. A fost concesionat terenul, primăria de aia să știe că e lipsit de sarcini, așa cum a spus. Așa e, primăria e de bine. Instanța de judecată a dat cu de cauză. Da, pentru că avocata primăriei n-a mai făcut recurs la intervenție. De ce n-a făcut? Pentru că știa cum va fi. Așa cunoștiu primăria de cauză, atunci așa nu știi nici acum. Dar are nicio legătură de una. Dacă mai aveți amendament, dacă aveți... Eram înscris la cuvânt. Vă ascund, nu vă iau cuvânt. Am vrut să spun același lucru care a spus domnul Mare, ce a spus domnul Ana. De cetățenii din zona blocurilor de acolo, din câte știți și dumneavoastră, că știți în mare parte și din colegi, deci știți că acolo au fost mari probleme cu această spălătorie când o deținea domnul Răuț. A nebunit subsolurile la blocurile alea, canalizările alea nu mai merg pentru că s-a ridicat nivelul de apă. Noi am stat acolo, nu știm exact. Așa este. Poftim. Nici nu știam că a stat acolo. Acolo spun cetățenii, ca seară am fost ceva de niște cetățeni acolo în zonă și m-am dus, pentru că trebuie să mă duc, așa cum spunea domnul apostol mai devreme, noi suntem consilieri să ne implicăm. M-am dus. Oamenii spun, băi, sunteți nebuni la cap, canalizarea noastră este acolo de desubt. Domnul Răuță, au fost și amenințări că dacă mai zici ceva, spun pistolul la cap. Așa spun oamenii. Și au stat aia cu subsolul ăla, burdușii de apă acolo. Oare în momentul în care știați lucrurile astea, că ați fost atâția ani viceprimar, când ați făcut acest proiect și l-ați invitat și pe domnul aici, nu ați gândit-o, băi frate, uite ce situație avem acolo, hai să o facem așa, ca să nu vă invit în ședința de Consiliu Local, să-i pun și pe consilieri într-o poziție oarecum genantă față de domnul care a venit aici, când nici nu-l cunosc, nici dânsul poate nu-l cunoaște pe noi,
fără să fie o chestie echilibrată. Măi, fraților, când puneți pe hârtie ceva și veniți în Consiliul Local, veniți cu treburile corecte și legale. Încercați întotdeauna să vă scărpinați așa și nu este ok. Așa facem și cu omul ăla de la Valea Neacu, că îl ținem cu conducta aia. De ani, de zile, ducem cu preșul și uitați că oamenii au venit. Nu? Nu știu, nu. A murit, ai venit să vă imediat. Da, aveți, doamne. Și ajungem și acum în situația aceasta. La doamna am fost. Asta-i fost dumneavoastră vă mută. Probleme de sănătate, domnule doctor, dar nu v-ați vedeți la care... Nu știu ce faci prostul, care plătește 5 milioane, fără 100 de lei, n-am dat 6 milioane, nu, fără 10 lei. Și cu domnul primar, și cu domnul... Nu mă interesează de nimeni. Ce-ați vorbit acum aici, vă scuzați toată lumea asta că știe aici. Nu mă cunoaște, nu vă cunosc. Puteți să-l luați. Pe domnul primar, pentru prima dată l-am văzut acum. Așa. Nu am putut să-mi cadă și
cisternă de apă la poartă. Nu e adevărat. Nu-i mi-aduce o cisternă de apă la poartă. Stai să spun ceva. Eu am adus cisternă cu apă, este dezinfectată. Nu mă arăți vorba nimic. Eu chiar dacă am plicul dumneavoastră. Da, dumneavoastră aduceți la poartă. Mata, lasă-mă să vorbesc. Mata, aduce o cisternă. Nu te râdi. Nu te râdi cu cisternă de proștă. Nu, niciodată. Domnul Catane, vin cu o cisternă de apă la poarta noastră. Acolo toți prostii merge. Și n-au venit. Nu, stai. Da. Vei m-a dat o ucă de apă la cisternă și te-o scut. Uitați, astăzi vin m-a dat. Ia dumneavoastră la apă de cisternă, băi, eu nu am apă de cisternă. M-am bolă în timp. Toate bolile. Eu mi-am astăzi apă. Doamna, aia e apă bună, aia e apă dângă la noi, nu-i bună. Care a stocat apă de la Valenacu, cum arată, așa arată, așa arată,
mergem în, în așa. Nu se poate. Cu apa aia nu se poate spăla un om. Clar? Deci trebuie fărare. Am înțeles că bani sunt, ne dăm așa după... Coș, deget? Nu, mai, mai se prea așa. Venim. Nu, dacă ați terminat, mai cer, ceva. Cer, da, ce ați vorbit? Da, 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 ne apucăm cu puțul la Valerasa. Domnul, da, când ați vorbit dumneavoastră, eu vă întrerup. Asta ați vrut să spun și eu. Bun, dar terminat. Dar eu în locul sunt prost, dar le-am uit și eu. Nu v-a făcut nimeni proastă. Nu v-a făcut nimeni proastă. Domnul, dar nu-i considerați de proști. Nici așa. Vă rog frumos. Nici așa. Domnul, doctor, mă tăiești, doctor, da? Da. Că se audă toată lumea asta. Vei să iei analiză la apa aceea, să vezi cât, cât de lume e bolnavă când auzi la apa aceea și adică la toată. Și îți dă bani ca să-i plătesc, pe proști. Mie nu-mi dă bani, mie nu-i dă bani. Dar cine plătesc? Dar nu-i plătesc, nu-i de la casa, cine plătesc? Nu, nu, dar cine plătesc? Sunt plătit pe anii de școală și de carte. Chiar? Și noi n-am iar la școală. Noi suntem știți. Eu trebuie să-i plătesc, dar faceți ceva și pentru noi. Nu sunt plătit, nu sunt plătit de bani, dumneavoastră. Luați apa analiză, dar uite, dacă are cineva din toți la mediu, eu am putut telefon la mediu spină, mă dați stai pe scaun aici și mediu spine de acolo. Că mă dai ești consilier. Aduce-mi chiar lui Dumnezeu. Aduce-mi. Cea mai mare impresionă. Nu m-a văzut nimeni în Valenacu. Am fost prin sute de ore. Da, ai fost cu interes. Ca să-i va. N-a luat nimeni. Dar vă trebuie, vă trebuie, mă, că m-a întâmplat. Când dragă să vă luați la apă? Ce m-a întâmplat, președinte? Băiatul, pune întrebare, ne apucăm anul ăsta de furat sau ne apucăm anul ăsta de furat? Dați-mă un răspuns, nu mai bine mai aici. Pentru că... Este deja un foraj făcut. Este un foraj făcut lângă grădiniță. Da? Problema la Varanacului nu se va rezolva decât dacă se forează puț. Acolo, unde a fost școala, acolo este locul primăriei. Deci poate să foreze un puț pentru că va alimenta nu numai Varanacului, ci va alimenta toată Bălcuța până la școală, până la grădiniță unde este. Asta știm. Așa. Vrem fapte, nu vor. De fiecare dată. Așa cum noi aveam pe lista de investiții apă, canal, extinde documentație, s-a spus, în care include și Valea Nacului,
și s-a scutut, s-a făcut puța cu fontanele până jos la dealul Țigană și până la Uluce. Așa cum avem, uitați-vă, lista de investiții care au fost votate de către toți consilieri, vedeți aici lista de investiții, că am chemat ca să le aducă de la primărie, ca să vedeți. Cu fiecare consilier o are și el în material de ședință. Și avem și la Pâncești extindere și apă de modernizat și canalizat. La s-a spus sală. Uitați-vă la forajurile de care vorbeam. Sunt trecute aici, alimentare cu înființare foraj de apă, numărul 2, Bărbuța. Pentru că numărul 1, care este de fapt, care a fost, mai bine zis, a fost afectat și compromis, nu colmatat. Anumite persoane și-au băgat nasul acolo din unui fier de oana, au considerat că dacă sunt consilieri locali, pot să intervină peste orice lucrare, că așa cum suntem consilieri locali, putem să mergem, să discutăm cu oamenii, să vedem dorința lor, așa cum ați fost și noastră chemați astăzi la ședință, dar nu intervenim în nicio lucrare care a început de comuna Sascut. A fost făcut forajul numărul 1 în 2015. A fost făcut forajul numărul 1 la Bărbuța. Numărul 1 2015. A fost făcut de noi. Eu vreau să vă acolo. Forajul finalizat. Eu vorbesc de finalizat și când s-a forat. S-a forat în 2017. În 2015 ați început documentația. Așa este, da? Dar a fost finalizat forajul, da? În 2017. Acel foraj urma să fie conectat la rețeaua de apă împreună cu amplu program de modernizare a apei și canalizare prin Sascut Sar. Într-adevăr, în perioada de iarnă nu strigă nimeni că nu are apă. Mai tot ce să facă? Mai tot ce să facă? Mai tot ce să facă? Toți strigăm... Nu, acum am avut ce să facă. Toți strigăm că nu avem apă pentru că apa este risipită prin grădini. Și eu nu realizez, numai dacă a spus că nu vreau să fiți supraluptat. Acum lăsați-vă să vă explicați-vă. Că dar nu, acum ai vorbit. Adică și plebă lasă aici, ori să rezolvă dumneavoastră problemă. Nu se rezolvă așa. Tot eu vă explic. Lăsați-mă să vă explic specifică. Deci a fost făcut forajul numărul 1 care trebuia dat în folosință. Acolo a venit domnul consilier Chirea ca să pune un pompă, fac drept, nu știu ce. A fost de bună credință, scuzați. Felicitări că a fost de bună credință. A fost să ajute. Tocmai asta este. Felicitări că a fost să facă, dar lucrările se fac de către cei abilitați. Că dacă era, putea să fie făcut din primarul Plăuță, să fie fost pus în funcție. Așteptați alegeri, domnul Damasie. Nu trebuie să fie făcut de coperta. A fost izolat. S-a apucat, a decopertat fără acceptul nimănui, s-a pus pompa, a curățat, a făcut ceea ce. Nu i-a făcut pentru că nu sunt persoana care să fac rău. Da, ați vrut să-i faceți dosar. Nu, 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 nu mai retras, m-ați dat dumneavoastră afară. Dar niciun de eu am auzit de atâția. Domnul, mă lăsați în continuu, că vă explică. Hai să-l lăsăm pe domnul. A trebuit să ne apucăm, am trebuit să facem forajul. Când să ne apucăm să facem forajul, am găsit forajul blocat. N-am putut să băgăm pompă în el. Dar ce facem, ce facem? Am prins banii anul ăsta să facem foraj 2. L-am refăcut pira, de fapt. Am făcut unul lângă, cu aceeași documentații, care acum este băgat în conductă și s-a dublat calitatea de apă pentru Sascut Sar. Îl vedeți că e trecut aici. Da? Foraj, 2, Bărbuța. Următorul înființare foraj de apă numărul 3 în Pâncești, care a fost propus de domnul consilier la amendament.
și urmează să vină constructorul care a făcut și acolo să facă și dincolo că apa este de calitate și acum să vede în conductă apă de calitate. Trebuia să vină lipidată licitul. Înființare Spălaș, numărul 4 se ascultă, care a fost propus tot de și ca suplimentăm cantitatea de apă. Domnul consilier, domnul consilier de Macea, un pic. Așa mi-a zis. Și acum am găsit la forajul numărul 3 dinspre Iazul de la Sascul că el ar putea să scoată apă mai mult decât scoate, adică cantitate triplă, ca și cum ar fi cantitatea de la alte două foraje, dacă am putea să facem la Sascul. Și atunci, sau 3. Și atunci, suntem în momentul de față la mărirea debitului pe foraj. Și dacă apa corespunde, sperăm în maxim 2 săptămâni să îi dăm drumul, dacă apa corespunde, am putea muta banii, pentru că pentru s-a spus apă Valea Neacu nu este prins foraj, ca să știți. Cine v-a spus, uitați aici lista de investiții, cine v-a spus că este prinsă sumă de bani pentru Valea Neacu, v-a mințit, ai uscat un pic, v-a mințit, ca să știți, da? Eu vă spun că este investiții față. Pentru că poate fi stat cu impresia să mai pună un foraj sau să mai facă ceva. De-aia vă spun că vorbesc de hârtii. Ei, am putea să facem o felul următor. Dacă forajul numărul 3 de la Sascul corespunde în debit, banii care rămân de aici, că suntem prin niște bani pentru mărirea debitului, să-i mutăm împreună cu dânsii la Valea Neacului să facem forajul de acolo. Deci da. E proiectul care l-avem în poimă acum, la citație. Avem proiectul de apă de la... Lasă-te un pic. Proiectul acum e la licitație. Puteți vă uitați pe SICAP. Este la atribuire către firmă. Proiectul constă în felul următor. Licitație, proiectare 3 luni de zile și foraj. Este acum la licitație. Puteți vă arăt din SICAP. Bun. Faptul că și noi am vrea să le facem peste noapte pe toate. Așa cum e la dumneavoastră acasă, chemați mâine un om să taie iarba, o venit a doua zi, omul tăiat iarba. De când la primărie nimic acasă la noi. E un buget care trebuie respectat, sunt niște proceduri de lucru care trebuie să le respectăm. Dar mă asigur că așa cum m-a sunat zile trecute, acum 3-4 zile, și m-a sunat și a spus, domnul primar, nu avem apă la Valea Neacu, ați venit să fie la acolo și ați venit în ideea tot dumneavoastră. Doamne, dacă dă acolo două zile, dacă dă dincolo o zi, dacă dă dincolo o zi, ar trebui să avem și noi apă. Ceea ce nu s-a întâmplat și ieri ați avut apă. Apa va fi tot cu program. Eu, acum, trebuie să mă apuc de împreună cu domnul viceprimar, în funcție cum lucrări de aveți, veniți cu bulă excavatorul să depăpetăm zona, să pregătim terenul la școală. În momentul în care noi putem să facem rectificare de buget începând din luna viitoare, nu? Începând din luna viitoare putem să facem luna iulie. Deci mai sunt două săptămâni. În momentul în care în două săptămâni de acolo ne corespunde cantitatea de apă pentru să ascult, diferența de bani ne-ar ajunge să facem acel foraj care va fi premergător activității din proiect. Deci banii din proiect se vor folosi pentru alte activități ce putem să facem și vom face forajul acolo. Dar până atunci, apa veți avea tot un program, așa cum a stabilit tot dumneavoastră, cu două zi de cozi. Eu mi-am dat că este bine așa. Dar ideea e să se oprească de mărunte, să vedea că nimeni acolo nu ia, nu va pute o zi. Adică pentru proiecte care erau la bani, vin cu propunerea să schimbăm programul. Nu se poate așa ceva. Nu dăm programul în mediu. Că are pentru perioada, nu fac parte de treabă. Da?
Putem să ne alegem dintre noi, din proștii ăștia care suntem aici. Un consilier de-a nostru candidat, cum ne doare până noi doar știe? De acord. Eu nu vreau domnul doctor, eu nu vreau domnul inginer, nu vreau frate. O reprezentant să fie... Acolo ne-i doar aici. O reprezentant să fie... Da, băi, da. Dacă să alegi... Da, nu vreau frumos așa. Mai țineți-vă-ți un pic de scaun, o să te-i lac. Așa, frumos. Să duci. Scaun, știi ce mă ce-i tot ce-i lac acum? Corect. Dacă-i țigan, dacă-i boier, dacă-i piat, bat. Mă da dacă faceam, mă da. Mă da dacă faceam. Da, nu vezi de să fac treaba. Bun, dar nu te-a timp. Mă da dacă vezi să fac treaba. Niciodată, domnul. Nu poate. Singur. Doar cu votul acestor oameni. Ăștia vor face. Și o să veniți lumea voastră aici, vă rog frumos, o să veniți aici și împreună cu noi, că sunt convins că și colegii de acolo sunt în asentimentul dumneavoastră, că-i vedeți, să nu credeți că e ușor. Nici la colegii din echipa PSD să stea cu capul jos din cauza nerealizărilor acestor oameni care stau pe scaune. Și o să vedeți că cu mâna ridicată sus aici o să veți apă, dar din cauza Consiliului Local. Dar eu am văzut pe tine, nerealizările sunt doar din partea consilierilor, din partea PSD-ului, iar realizările sunt din partea tuturor. Am înțeles. Am înțeles prost. Ah, nu, dar eu am înțeles ce ați spus dumneavoastră. Eu am înțeles să zic ce să-i dea o cană de apă. Ce ați făcut de atunci? Că sunteți acolo, stați lângă ei. Domnul Costea! I-ați ajutat? De ce n-am făcut? Păi și atunci vă permite să mai ridicați vocea aici? Eu să fiu unul cu dumneavoastră și ieșam din sală până acum. Uitați, am fost cu domnul Vocică de Mace. Cu domnul Apostol. Cu domnul Popa. Am fost la Pânceș și s-a promis că pe data de 15 instalația e la Pânceș și Coreață. Ia că o să vedeți cum îi durează 2-3 luni. Nu ia apa potabilă, ia apa conductă din Pârâu și la Pâncești. Lasă Pârâu, dar la noi se vinieță din cine se fac, care a fost idei. Eu cred. Care a fost idei, da. Personal acolo și pentru oameni, ca să vă permiteți să spuneți, sunt doi ani de când plângea nenea ăsta care tremura în fața lui domnul Roț și spunea, dați-mi domnule și mie o cană de apă, nu cerut altceva, nu vă doare sufletul, eu aș sta așa cu apă, domnule, nu mai trebuie, dar nu ești că dacă vă îndrăgeți, nu trebuie să ne iau, nu colaborare, nu unul singur, colaborare, dați venit o dată aici, așa ne-am fost împotrivit să le facem apă la oameni ăștia. Ne-am rugat din locul ăla cu conducta, înțeles cu Am ridicat problema.
Dar să trecem la pe dumneata ta. La proiectul numărul 3, reveniți și spuneți ce aveți de spus ca să terminăm. Am vrut să vă spun doar atât. Rămas la canalizarea de sub ce aveți acolo. Este foarte urât că trăim astfel de momente. Și m-a durut când am văzut cum un cetățean, din cauza problemelor și a necazurilor care le are, l-a atacat pe domnul doctor, care, vedeți ce înseamnă, ce înseamnă să atragem în echipe oameni cu oameni, omul acesta a învățat 6 ani de facultate de medicină, a venit la Sascut, gândiți-vă, și învață toată viața, ca să ne dea o rețetă. A venit la Sascut, uitați-vă cât e de greu să găsim un medic, pentru faptul că l-am regimentat politic în rahatul ăsta de politică, să-mi iertați expresia, dar asta este, a ajuns ca să fie blamat și ați văzut ce cuvinte. Nu și-a asumat săracul om. Știm toți cum a trebuit să-și asume, da? Bă, oameni, îi punem pe acești oameni în niște poziții ingrati și revin la subiect, pentru că vă aduceți aminte, anul trecut am discutat de ienul ori și știați cât de greu a fost anul trecut cu apa. Știți că a fost secetă. Și am spus, haideți să rezolvăm măcar un sat, două, de 30 de ani, lucrurile astea au fost lăsate în urmă. Și din cauza asta, noi nu putem acum Consiliul ăsta local, când place cum făcea, îmi plăcea cum făcea și domnul Răuță, când ieșa nasol, voi ați ridica mâna, îmi plăcea cum spunea și domnul Apostol astăzi, ușor, ușor, s-a direcționat tot către noi. Dacă vreți, voi ridicați prețul, dacă voi îl scădeți, voi prețul. Dar discuțiile nu le purtăm noi Consiliul Local cu oamenii când îi păcălim să facă ceva, îi păcălesc tot dumnealor, dar treaba și-o face cu mâna noastră. Da, doamna Stanciu, vreau să facem o echipă întotdeauna, să o lăsăm dracului de dreapta, de stânga. Dar când, doamnă, că anul trecut am rugat Consiliul Local, oameni buni, haideți să facem măcar într-un sat. Toți trebuia să punem presiune pe domnul și pe domnul, de când este consilier, să nu facă nimic altceva decât să rezolve problema cu apa. Avem prefect, avem Consiliul Județean, avem instituții ale statului care îți dau posibilitatea să muți banii de colo din colo și zic, bă, nu-mi las, nu fac pot, nu fac șosea, nu fac altul dracu să mă ia, că moare lumea de sete și degeaba mai fac astea. Problemele sunt în toate comunile. Dacă continuăm așa și în 2023, în secolul 21, ducem apă cu cisternă la cetățean la poartă. Nu e rezolvare. Dumneavoastră sunteți mulțumită? Nu e o rezolvare, da. Și la papa să mi-am asumat răspunderea că mi-am întrebat în acest partid. Nu sunt doar 6 ani de școală, sunt 6 ani plus rezidențiatul, încă 4 ani. Ce-am spus? Să păcați toată viața, nu? Mi-am asumat răspunderea. Dom'le, atunci dacă v-ați asumat, lăsați. Mi-am asumat răspunderea să fiu și atacat. Am vrut să nu mă să fiu
comercial, așa am spus dumneavoastră. Atunci ați făcut o mare greșeală. Ne-am asumat răspuns. Asta este situația. Ucete v-ați asumat dumneavoastră care stați în Bacău și plecați la ora 16 la Bacău să vă asumați viața cetățenilor în Sascu când vedeți că nu e apă, nu e apă, nu e apă. Știu că nu este apă, știu că nu este apă. De ce mă provocați? Eu am vrut să fiu cu dumneavoastră înțelegător. De 20 de ani. Dar nu o dați acum politic. Dacă o dați politic, veți primi răspunsuri politice, domnule. Nu politic. Ba da. De 20 de ani fac navetă. Domnul președinte, trecem la ordinea de zi. Fac de 20 de ani navetă. Vreau să-mi lăsați-vă de medicină și apucat și de politic. Nu, nu. Nu ar fi benefic pentru oameni din Sascu. Nu am încredere ca niciun cetățean care nu îl locuiește din Sascu. Să-l doară inima din Sascu. Mă doare. Fac 20 de ani. Să bea eu să bat cu cărămida pe MPC. E mai mult să ascultea decât Băcaua. Haideți să continuăm, că chiar nu vreau să intru cu dumneavoastră. Nu ești mai fost. Dar n-aș fi ținut la să ascult 20 de ani. Nu vreau să intru cu dumneavoastră. Ai uitat când trebuie să ai pe să ascultie la telefon? Da, de mult, și tu ai de erori. Ții minte când timp să ai putut să ascult la telefon? Ce? 20 de ani? Ce? 20 de ani? Asta, eu sunt să ascult chiar mai împrieteni. Mai împrieteni. Iar este terminăm cu politica, hai să ieșim la ședință. Nu-i problemă. Să terminăm cu punctul 3. Cu punctul 3. Deci proiectul de hotărâre. Cum procedăm? Că n-am, nu m-am zis astea. Cum procedăm? Ce răspuns le dăm cetățenilor de la blocurile astea? În situația în care proiectul se va aproba, domnul o să aibă proprietatea acolo și se va... Vreau să dăm cuvântul un pic și domnului Lazar să-l ascultăm. Cum se zice? Este beneficiarul la amândouă proiecte? Beneficiarul la amândouă proiecte. Că vrea să vedem la amândouă. Vă rog, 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 să o iau cu început. Întâi să eu mulțumesc că m-ați votat să pot să cumpăr terenul de sub. Nu, asta s-a votat, dar este numai asta. Nu, nu, s-a votat. Nu, s-a votat la celălalt, pentru altă persoană de s-a spus că a mai fost un teren. Ok. Vreau să vă zic așa, un istoric pe care nimeni nu ține cont de el. Noi am cumpărat, societatea noastră a cumpărat o clădire în Sascu. În care nu vreau să jignesc pe nimeni, dar n-am găsit mai mult decât morți am găsit în interior, decât am găsit vinuri. Nu știu ce impozit plătea la primărie, nu aducea beneficiul primăriei. Din punctul meu de vedere, acolo era insalubru total. Noi acolo, când am venit cu un contract în spate de la o companie multinațională, ca să putem să facem un magazin. Când au venit ei acolo, au făcut măsurătorile și au dat seama că acel magazin nu încape, pentru că este prea mică suprafața acestui magazin. Am solicitat primăriei să ne dea o concesionare. Primăria ne-a spus că nu poate să ne dea într-o singură parte. Noi am solicitat spre garaj, neștiind despre ce e vorba. Primăria ne-a spus că nu poate să ne dea spre garaj, că ar îngrădea accesul la garaj. Și atunci am zis, haide să împărțim de așa manieră să fie ori în stânga și în dreapta, concesionare stânga, concesionare dreapta, pentru extinderea acestui imobil. Pentru a încăpea acest magazin în el. Am avut în partea stângă o rețea de gaz. S-a mutat pe banii companiei, pentru că noi am avut contract, n-am pus să pun primăria să mute, chiar dacă a fost concesionare făcută, noi am mutat-o pe banii societății. Din coace am avut niște clave care au fost ale EON-ului, le-am mutat pe banii societății într-o parte și în alta. Am făcut un imobil. După ce am terminat acest imobil, l-am predat la această companie, care această companie a adus 10 locuri de muncă în Sascu. Am mărit valoarea de impozitare acestei clădiri și gândiți-vă că valoarea asta de impozitare va rămâne și va crește de la an la an, pentru că cei de la compania multinațională la care facem noi referire, mă obligă anual toate investițiile pe care ei le fac. Uitați, acum am pus panouri de 25 de kW, panouri fotovoltaice. Mă obligă să trec în contabilitate, îi măresc valoarea de impozitare, care valoarea de impozitare vor veni bani tot la primăria Sascu, la Consiliul Local Sascu. Când am vrut să deschidem, asta vă zic așa, ca să zicem așa, off the record, între ghilimele de rigoare. Când am vrut să deschidem magazinul, în fapt, acolo era numai pietriș, balast. M-am dus la fostul primar, am avut o discuție personală cu domnul primar și am explicat să mă ajute să torn asfalt. Și mi-a zis așa, măi băiatul, vă spun cum mi-a zis, n-am cum să te ajut să pui asfalt aici, pentru că tu ai cumpărat fix de la una din societăți la care familia mea era proprietară și atunci se va interpreta că eu pun pe banii primăriei, voi face asfalt la voi. Știam că asfaltează Rusu Viorel, noi avem o societate de construcție în Bacău și lucrăm cu mai multe companii. Cunoscându-l pe Viorel, m-am dus până la el. Avem factură și virament făcut pe asfaltul care noi l-am turnat
în față la magazin și care a fost în jur de, nu știu, între 50 și 70 de mii de lei, nu mai știu exact, îmi pare rău că n-am scos datele, dar n-a fost sub 50 de mii de lei. Unu, doi, tot ce a fost acolo, îmi pare rău că am betonat, pentru că betonul ăla, ca și în partea altă la spălătorie, se macină. Noi nu putem turna beton rutier. Betonul rutier este extraordinar de scump, este mult mai bun asfalt. Îmi pare rău că n-am fost inspirat la momentul respectiv să fi turnat tot asfalt. Am făcut borduri, am vorbit cu... Acolo era un, nu știu, este un domn acolo care are o farmacie veterinară cu dumnealui. Am vorbit cu cel care are un coafor acolo, mi-a zis că mă ajută și el. Dar am pus eu bordurile, n-am mai făcut nimeni trotuarele, nu mai vreau să mai dezvolt subiectul. Eu cred că nu am cerut marea cusarea, adică eu cred că am cerut ceea ce au mai cerut și alții și nu cred că încalc o lege sau încalc bunul simț al mersului să cer să cumpăr terenuri de subconcesionări, de sub terenurile astea două, pentru că noi mai vrem și să mai băgăm bani și atunci gândiți-vă și noastră, este un imobil la care eu acum dacă mă aș duce, lăsând că mă duc la o bancă. Noi acum ne ducem, am două parcele concesionate, una e proprietar, am o clădire pe tot, am trei clădiri acum, nu pot să le unesc, că sunt trei terenuri, adică e o întreagă poveste, am intrat într-o sarabandă de asta în care eu nu mai ies din sarabanda asta. Nu, eu zic că la acest moment, acest imobil și-a atins obiectivul. Avem să plătești impozit, să plătești bunoi, să plătești, sunt locuri de muncă acolo, este igienizat locul. Acum vă mai zic o chestie. Am trecut zilele trecute că m-am dus în partea altă la spălătorie. Când am luat noi atunci, am luat pachet, am luat și spălătoria și am luat și brutăria. Așa a fost, nu vreau să intru în subiecte, altfel de subiecte, că văd că aici e altceva, nu vreau să intru în polemica asta. Dar, de exemplu, uitați-vă acum, duceți-vă dumneavoastră, doar sunteți aici. Între locul unde este unde sunt materiale de construcție și clădirea noastră. Ia s-a mâncat asfaltul ăsta. Credeți-mă că interesul meu este ca această companie să stie cât mai mult la noastră, să plătească nouă chirie, să începem să amortizăm din clădire și interesul nostru este să și noi să aveți locuri de muncă și eu să pot să fac bani, să mă lăsați să fac. Aș vrea să asfaltez acum și zona asta care... Așa a fost, n-am fost inspirat la momentul respectiv, pentru că nu mi-am dat seama. Aici s-a mâncat iar terenul în partea asta. Oricât am vrea să nu recunoaștem, că noi am venit aici, mi s-a spus că, domnule, o să falimentezi tot ce e pe în jur. Uitați-vă și faceți o statistică și vorbiți cu toți. Așa s-a întâmplat și la Săucești, așa s-a întâmplat și la Răcăciun, așa s-a întâmplat și la Săscut, peste tot. Domnule, distrug ăștia. Nu distrug, atrag. Dovada este că sunt magazine de jur împrejur, care și-au dublat cifra de afaceri. Care, ăsta este un factor secundar de care beneficiază Consiliul Local și Primăria, pentru că el dublându-și afacerile, cel cu alt magazin alimentar, și vă spun eu că așa este sigur, ăla a plătit alte impozite la primărie, pentru că e defalcări din TVA, defalcări din impozitul pe profit, care vin tot la Consiliul Local. Deci eu cred că primăria are mai mult de câștigat și a avut de câștigat în relația cu noi, cu compania noastră, decât faptul că îmi vinde un teren. Eu nu am spus, și credeți-mă ce vă spun, că noi am cerut să cumpărăm terenul, am întrebat care e procedura. Bă, actele astea, una, două, șapte acte. Din cele șapte acte câte erau, unul era evaluare. Cu cine faceți voi evaluare la primărie? Că eu nu pot să vin cu evaluatorul sau expertul meu. Cu Ion. L-am luat pe Ion, Ionul trimis documentația la primărie. Ieri am aflat, cineva mi-a zis, dom'le, dar dumneata îi vinde cu banii ăștia? Dom'le, dar nici nu știu cât e prețul. Atunci, având discuția de preț, și am zis, dom'le, cred că e atributul și Consiliul Local. Să-mi spun un preț, că eu nu sunt un om care să nu înțeleg că nu pot să dau 4 euro, ci trebuie să dau mai mult. Eu înțeleg că trebuie să dau mai mult, dar eu n-am eu... Credeți-mă, eu am plătit expertiză. Am mai plătit-o odată și anul trecut. Am mai plătit-o odată anul ăsta. Nu știu, mi se pare nedrept, adică să nu pot să-mi cumpăr bucățile astea teren, având în vedere că eu zic că am întors comunității ceva. Nu am făcut, între ghilimele, de bari, o țigăneală ca să nu... Și apreciez faptul că unii oameni înțeleg, aș vrea să o transform problema mea personală într-o problemă politică, asta mi-aș dori, adică, cum să vă zic, eu am o chestie tehnică. Lăsând faptul la o parte, că noi, ca și companie, avem o colaborare foarte mare cu multinaționalele astea. Să știți că sunt cu ochii pe Săscut și pe Răcăciun.
Sascutu are un avantaj foarte mare și vi-l zic acum care este. Nicu Șerban. Răcăciunea are un alt avantaj foarte mare care se cheamă Breteaua, care unește A13 cu A7. Răcăciunea va fi fix la nodul rutier dintre A7 cu A13. Așa cum spuneam că nu se fac A7, eu zic că se face A7. Așa se va face și A13 și sunt convins de asta 100%. Sascutu are un noroc pe acest investitor, Nicu Șerban, pentru că are și mulți angajați, mai sunt și companii care îi mai au pe aici, dar el este vizibil și atrage chestia asta. Și vă spun, de exemplu, noi acum avem discuții să mai aducem două firme Sascut, mari, multinaționale, pe haine. Eu nu găsesc o zonă unde se aducă, nici eu nu pot să-i aduc unde vreau eu, că nu-i compania lui mama, ei își fac un studiu de piață. Aici cred că are vad, aici cred că n-are vad și ei ne dau nouă niște studii și eu nu pot să vin unde vreau eu. Am căutat, n-am găsit. Dincolo că n-am luat la spălătorie, n-am știut ce este. Credeți-mă că în spălătorie am intrat acum 3 luni de zile. Pentru că am spus, bă, hai să o rentabilizez și pe asta, având în vedere că pe asta am pus-o cât de cât pe picioare, sper să, dacă vreți să-mi acordați votul ca să pot să cumpăr terenul de aici, de la magazinul ăsta, eu o să fiu mulțumesc și vă mulțumesc anticipat. Dar dincolo, eu am intrat acum 3 luni. Am văzut, mi-am furat borlanele, tot felul de insalubru și interior. Și am început să intru să curăț și acolo. Dacă există vreo sarcină care iese sub această clădire, așa cum am făcut cu mutatul curentului, cu mutatul gazului, eu nu știu ce au fost, eu nu mă băgați pe mine în povești. A fost ce-au făcut alții. Eu n-am făcut așa. Am turnat asfalt. Lăsați-mă dacă tot e. Ori scot, dacă este, cum spuneți noastră, canalizarea. Scot canalizarea pe banii companiei. Lăsați-mă să fac și parcarea în fața aia la 85. Să intrăm și noi normal că pe la Agroland ați văzut acolo că sare mașina în sus. Adică să fac o chestie, nu știu, să fac o chestie care să placă și ochiului, să aduce și plus valoare în Sascut. Eu acum nu vreau să mă dau pe ceasul morții, vezi tu, Doamne, acum o să zic că poate unii sau alții, că eu nu intru în polemică. Bă, dar ce te doare pe tine de Sascut? Dar într-un fel sau altul, orice investitor, dacă întoarce ceva și comunității, este altfel respectat dacă vis-a-vis de altul care nu întoarce nimic cu aceste comunități. Eu consider că prin faptul că am investit și în domeniul public, am făcut și pe banii noștri, aveam și locuri de muncă asigurat, am adus un plus valoare cât de cât acestei comunități, din care fie că vreau, fie că vreau, fac parte la momentul ăsta. Asta vreau să vă zic. Deci, oricum ar fi, dacă hotărâți să-l dați sau nu hotărâți să ne-l dați, dacă acolo sunt sarcini pe el și la vânzare pot fi trecute sarcini în cartea funciară, 1 și 2, dacă nu, noi scoatem pe banii companiei, indiferent ce o fi, în afara proprietății, pentru că noi înțeleg că sunt utilități publice și e normal, într-un fel sau altul, oamenii care sunt în locurile alea să fie îngrijorați dacă există această canalizare. Dacă există această canalizare, vă promit. Nu că vă promit. Putem face și un contract la vânzarea, cumpărare sau stipulați. Nu se face dacă așa sau... Sunt tot felul de condiții pe care eu nu cred că nu putem găsi o soluție cu acordul dumneavoastră în Consiliul Local să pot să reușesc să fac ceva. Pentru că suma de bani pe care vreau să o investesc este destul de mărișoară, pentru că aia este... Nu vreau să zic ce este, așa? Arată cum arată și în afară, arată cum arată și în interior, arată și strada aia arată cum arată. Mi-aș dori că atunci când, dacă pot să bat palma între ghilimele de rigoare cu dumneavoastră, cu toți consilieri, să mă lăsați să fac și în față, adică... Vreau să capăt o înțelegere, trebuie să înțelegeți, nu vreau să intru în niciun joc. Vreau numai să meargă ceea ce fac să meargă. Dacă eu fac, de exemplu, la dumneavoastră un magazin și nu merge, compania respectivă își retrage sprijinul. Și este normal să se întâmple lucrul ăsta. Dar dacă o companie multinațională pleacă din localitatea noastră, este un semnal. Așa cum a fost și un semnal că Sascut a intrat pe harta retailor mari, când a intrat acest profi. Pentru că între noi fi vorba, nu știu dacă nu vreau să jignesc nimeni, dar primul a fost mai greu să intre. Foarte greu. Din punctul ăsta de vedere, eu, părerea mea este că dacă m-a ajutat să cumpăr, nu am nici cea mai mică problemă să-mi puneți sarcini, să-mi spuneți și să mă lăsați, dacă cumpăr, să amenajez și zona din față de acolo, pentru că
nu va merge nimic acolo, indiferent, poți să aduc și, nu știu, șeful tribunalului de rigoare, prostituție și nu va merge. Arată, este insalubru, este neigienic, e la șoseaua națională. Cum și aici, de exemplu, este o porțiune, v-am zis, este spart asfaltul între magazin și materiale de construcții și aș vrea și aici să, dacă mă lăsați, să asfaltez și să igienizez în pontul nostru. Cum trebuie să asfaltez. Eu asta am făcut tot ce... Mulțumesc frumos! Dar nu sunt întrebări din partea ta. Da, se poate. Stimate domn, îmi pare rău că ați rămas cu impresia că există vreo invenție de opreliște a celor care vor să bage bani aici. Este clar pentru toată lumea că investitorii aduc bani să scoată profit, să contribuie la bunăstarea societății, să creeze locuri de muncă și așa mai departe. Ce constat că a trecut neobservat părerea sau cuvântul meu de la punctul respectiv la punctul în care am luat primul cuvântul privind legalitatea deținerii acelui teren de sub spălătorie. Rezolvați-vă legalitatea terenului și reluăm toată problema cu un contract nou după această, contract de concesiune, după această hotărâre. Dumneavoastră acum uzați de un contract de închiriere din 2007, care a fost transferat. Noi am cumpărat... A fost de bună credință, așa este. La notariat... Așa a fost de bună credință. Fără să fi știut, în 2007 acel teren nu era al primăriei. El este al primăriei din 2020. Cine va vândută, ultimul care va vândută, trebuia să vă spună domnul care cumpere. Vezi că problema e de sine, de asta. Drept dovadă că domnii de la primărie au văzut treaba aceasta și în 2020 au emis această hotărâre. Când terenul era închiriat de 13 ani în urmă. Da, numai că eu am înțeles ce spune dumneavoastră, numai să-mi spuneți care care. Ce să vă zic acum? Eu vreau să-mi duc, dacă se poate, să acest obiectiv să-l duc până la... Adică o soluție de genul. Acum că este introdus în cartea funcțională, construcția fiind deja edificată, nu mai punem întrebări privind legalitatea emiterii autorizației de construire și așa mai departe. N-ar fi avut drept legal de construire în condițiile în care s-ar fi știut că acel teren nu este al primăriei. Să găsim o soluție de genul următor. După data de... Din momentul ăsta încolo, să solicitați concesionarea celor 266 de metri, ca fiind ai construcții aferente, încheiem contractul de concesiune, ulterior solicitați cumpărarea. Da. Cu sarcinile care, care vor fi prinse. Da. Și atunci aveți legalitatea terenului. De plină. Și altfel stau lucrurile. Acum cine ridică mâna de aici, pentru a vă aproba dumneavoastră cumzarea, comite o ilegalitate. Eu nu forțez. Dar nu e vorba de forțare. Eu atunci există un cadru legal sau un... sau o procedură pe care trebuie să urmez, eu mă trebuie să urmez această procedură. Nu e vorba de forțare. Este vorba de a forțul urmați procedură. Dumneavoastră proiectul ăsta face să nu păsați de dreptul de preențiune. Deci în timpul cel mai scurt să ne revedem în condiții legale. Dar cum să spuneți că banii deja au plătit concesiunea atâția ani? Ale sunt drepturi ilegale. A plătit ceva ilegal, dar nu era... A preluat un contract, dar atunci, probabil că situația terenului 2007 nu era clarificată cu este. Da, la 2020 acest contract, prin hotărârea de Consiliu, a devenit nul. A devenit nul de drept. Eu am înțeles ce spune voastră. O să verific, o să vorbim și cu... Analizați din punct de vedere legal, eu așa văd calea de urmat. Am înțeles ce zic. Și e ok, vă sprijinim, nu-i problemă, cu sarcinile rezolvate, înscrise în cartea funciară, dar trebuie să fie la vedere. Eu cred că putem găsi o soluție ca să pot și să demoreze în continuare ce mai mult de mara și să... Noi vrem să veniți, vrem să vă ajutăm, dar să fie legal. Nimeni nu vrea să dea subsemnată politică. Oricum vă ajutăm. Nu e o problemă. La profe am și aici o observație. Poate primăria emite un document din care să rezulte că e liber de sarcini privind utilitățile comunitare? La profe? Da. Dar cum? Trei conducte de canalizare. Nu trece nimic. Dar poate fi o clauză de a face o supunță. Să trecem în contractul. Orice sarcină poate... Trecea magistrala de gaz.
lipită de clădirea lui Răuță, pe partea dinspre garaj. Știu asta. Am făcut proiect. Mai bine, că am făcut proiect, am mutat magistrala de gaz cu o firmă, noi nu suntem autorizați pentru gaz. Am mutat magistrala de gaz cu o firmă autorizată. În partea cealaltă, înspre blocuri, erau un mânânc de gabă, 7 gabă. De la PT25, care e acolo cu capul. Noi, când am adus o firmă, norocul nostru a fost un noroc, ca să zic așa, chior, dar românește. Nu, era o buclă rezervă și au tras-o și când a tras-o, s-a tras-o fix pe clădire. Recunosc clădirea mea, acum este cu 30 cm mai mică. Am pierdut la teren, dar eu nu m-am mai stat să mă mai... Acum oricum cu 30 cm, cu 30 cm, aveam contractul cu compania asta și atunci eu intram pe penalități. Și am tras și cablurile sunt fix la margine. Au venit cei de la Eon crezând că noi am tăiat și am ajunat cablurile. Au stat cu aparatul în magazin, până s-a deschis magazinul, 2 săptămâni, nu găsești că nici au afară gurea. Nu cred, dom'le, pe aici era. Da, era pe aici, dar am mutat-o cu bur. Nu le-a venit lor atât. Eu sunt în măsura asta, vă dau orice scris vreți, că în caz de ceva eu mut eu, dar nu am ce să mut, am mutat de atunci. Vedea draftul de contract sau eventual chiar să-l aprobăm prin hotărâre de Consiliu înainte de semnare, nu interesează utilitățile comunitare. Da, eu n-am, doamne, iar... Pentru că s-a întâmplat un caz exact cum e la scălătorie, cu gura de canal de interior, care... Nu, gura de canal nu există. Noi ne-am franșat la canalizare în afară. Deci noi avem o gură de canal și dacă vreți, când terminăm ședința, mergem până la fața lucrurilor și vă arăt și eu ne-am brașat. Acolo, într-adevăr, au fost probleme foarte mari. Întotdeauna acea canalizare are pantă inversă. Și blocurile din stânga și din dreapta au fost inundate constant. Eu am dat la primărie ca administrator public. Și știu toate... Dar să vă spun un singur lucru, dacă asta vreau să vă zic. Acolo s-a lucrat cu apă. Dacă apa aia și cu rezidurile alea se ducea în canalizare fără să-și ducă pe nimeni, noi suntem constructori, știu ce vorbesc. Format, dar dacă ne un vrea să facă el tot ce ai făcut, în fi. Când veți fi acolo cu drept de preiențiune legal, vă puteți asuma prin contractul de cumpărare a terenului, că în cazul în care vor fi afectate locuințele și așa, și faptul că s-o mut și faptul că... cheltuielile pentru da, așa ceva? Da. Să spun asta cu amendament. Da, cum să nu? Domnul consilier, iar rușele dreptul și să dărâmați pista de popice din lungul european. Care pista de popice? Nu știu ce e aia, dar atâta v-a rugat să mă lăsați și amenajez. Adică, dacă îmi dați dreptul ăsta să pot să cumpăr, dați-mi și dreptul și poate să amenajăm până la stradă. Știți că acolo e, nu știu dacă e o oportunitate de 50 de metri. Scuzați, Sfinte, dumneavoastră intenționați să funcționați acolo ca și spălătorie? Nu. Dăm jos, o să dăm astea. Nu există așa ceva, dar eu nu. Când îți face contractul să precizați tipul de activitate economică și tipul de construcție. Este o mare problemă. Discut doar cu dumneavoastră pentru noi și pentru cetățeni. Da. Situația în care intenționați să-i dați alte utilitate clădirii actuale în care a fost pălătoria, sunt convins că nu veți întâmpina din partea nimănui niciun fel de problemă. Pentru că acolo, de-a lungul timpului, vă știți, au fost probleme cu locatare și s-a ajuns la tensiuni cu casa omului. Dacă stă acolo și rumpe de țânțar, iar eu de alături fac bani, nu este ok. Nu consider. Dacă îi dați drumul la... O să vedeți că noi dăm jos ușile de garaj, o să punem pereți cortină și în stânga și în dreapta. Vreau să o fac între să-i punem un bon, un albă bon pe asta, adică e la așa, e 85. Bun, dar dumneavoastră îi dați altă utilitate. Da. În poziție local și sunt înregistrate, pentru că e vorba și de sursa de apă. Nu, încă o dată. Nu. Sunt nicio formă. Eu am o spălătorie la bătrâni. Pentru că nu locuiți în sensul, dar noi care avem locuințe la blocuri, vara, deja avem probleme cu apa. Dacă în sensul mai apare cu spălătorie două, trebuie să ne luăm cănița, periuța de din sensul spălătoria. Exclus să fac spălătorie, pentru că nu-i domeniu, nici domeniul nostru de acceptată nu este. Și doi la mână nu stau eu să depunem un amendament. Da, dumneavoastră acolo. Dacă faceți, ce spuneați, e treaba dumneavoastră, nu faceți spălătorie. Nu fac spălătorie. Ca să nu mai deranjăm locatarii, să nu mai fie probleme.
problemă, că dacă îți faceți un magazin, îi deranjă pentru dumneavoastră ideea în care acolo există un cămin și vin ăia, s-a înfundat. Băi, frate, cu asta, scot afară. Eu o să vă promit un lucru, chiar dacă este, nu zic vorbi mari, că știu ce mi spun. O să fac în primul rând, o să trimit băieții noștri la instalație, să văd la subsolul din bloc și pe stânga și pe dreapta, să vedem. Dacă o fi ceva colmată, decolmătăm acum. Dacă este, cum ziceți, nu e problemă. Cred că oamenii știu mai bine acolo. Da, cum să nu? Eu nu. Și în primul rând o să igienizăm acum, o să desfundăm sau ce este acum de făcut și oricum o să facem alte gurdi ca de cazul asta vreau să vă și trasei. E foarte important să vă trasei. Dar trebuie scos în afară. Oricum îl scot în afară. Oricum îl scot în afară. Atunci ce voi dați în poliția așa? Spuneți. În legătură cu aceste două spații de la ziceți, vă spun. Prima dată când s-a făcut cererea de funcționare, s-a făcut pentru parcare. Nu. Apoi s-a construit. Foarte bine. Acum aveți o concesionare 49 de ani. Domnul consilier, încerc scuze, nu vreau să... Dați-mi voi, aveți o concesionare 49 de ani. E ca și al dumneavoastră spațiu, 49 de ani. Aici nu o să mai fie niciunul 49 de ani. Poate nici eu. Poate nici eu. Poate nici eu. Așa cum poate concesionatul fi vândut. Totul. Nu s-a făcut. Dar, ca să fie să faci la Consiliul Local, cu dumneavoastră, am înțeles că lasă dumneavoastră cu 4 euro per metru. Încă o dată, dumneavoastră, nu... am înțeles, domnul Consiliul. Dați-mi voi, dați-mi voi, dați-mi voi. Da, nu sunt de... Deci cu spațiul ăla nu am. Cu ăla de la... Nici să nu veniți cumva cu el, a dat timp că nu mi se trebuie în legalitate cu el, că nu vreau dau funcționatul după aia. Înțeles, sunt de... S-a întâmplat. Dar cu spațiul de aici, de la Profi, având 49 de ani funcționare, nu avem decât doar să plătești la cheia care a plătit dumneavoastră în spate. Eu vin și vă pun, eu fac persoana mea, altate mea, eu aș zice că, acum, gândiți-vă că aveți 177 de metri, nu? Da, 177 de metri. 177 de metri. 4 euro, vedeți, sumă de chiar nere de cineva, de că nu poți de acolo. Sunt de acolo. Eu sincer vă spun acolo, măcar nu 35 de euro. E activitate lucrativă. E activitate care nu e un nu apartament să stai să folosești. Eu zic că... Bine, eu am dat un preț. Asta puteți să puneți cum... Eu să știți că la momentul ăsta... Adică la 200 de metri, dacă ai 6.000 de euro, nu mi se pare că e mult. Nu sunt în măsură să vă... Cum? Singurul, ca și valoare, ca și contul, nu este o valoare mare când au adunat la final. Nu este. Nu, asta, nu de asta vă și zic, nu este o valoare mare. Pentru că nu sunt metri pătrați mulți. Și eu înțeleg și ceea ce ziceți dumneavoastră. Dacă noastră îmi spuneați acum 20, tot aia era. Dacă îmi spuneți 35, tot aia era. Eu nu pot să vă comentez, pentru că votul e tot la dumneavoastră, indiferent cum fie. Eu n-am ce să... Noastră... Puterea aia noastră, dumneavoastră, doar... Da, eu... Acceptați? Noastră îmi spuneți că vreți 30... Na, ce să fac acum? Ce aș putea să vă zic acum? Nu, dar după dumneavoastră așa... Eu sunt așa mare, 35 de euro, pe mine de pătrat aici am urmă. Orice bani adus în comună, orice bani adus în comună, este un plus. Și noi tragem pentru banii în comună, dar să vină banii aici. Sunt de acord, dar eu deja i-am adus. Uitați, cu banii noastre, dacă o să asta, facem puțul la banii acolo și le dăm la oameni aia și care. De asta am și pus pe aici. Da, și faci și eu comandă aici. Faci o comandă, asta-i toate. Nu vreau să intru în zona politică, că mi-o iau. Dacă facem un puț, asta nu înseamnă zonă politică. Nu zonă politică, asta faci cu asta. Deci stabiliți noastră un preț, deci credeți-mă, nu. Stabiliți un preț și eu nu sunt despus la orice discuții cu noastră. Retrageți-l atunci că inițiativa dumneavoastră cu spălătoria. Păi, primul intrul ăsta cu... Este imposibil de votat asta. Deci ala cu spălătoria, rămâneți să clarificăm exact. S-ar putea, eu nu mai știu exact. Dar acolo să nu fie concesionare, să fie chirii, nu mai știu. Este chirii acum. Este chirii. Actualizăm Consiliul Local. Și atunci o să depună o cerere la dumneavoastră. Cereți concesionare. În baza contractului de vânzare-cumpărare, cereți concesionare. Da. A celor 266 de metri pătrați, ca să rămână referința doar la ăștia, că așa e trecut în inventarul. Am înțeles ce ziceți, da. Pregătiți-o ca lumea cu clauze, cu un sarcin, cu tot, reveniți și nu e niciun problemă. Da, mulțumesc. Și ar putea de la formă de clarificare. Da, proiectul 266
6 de metri pătrați. Adică proiectul, numărul 3, nu? Proiectul 3 este retras. Iar proiectul 4, domnul consilier... Sunt 6.195 de euro. Dar nu v-am comentat. Și atunci, exact, puțul pentru Valea. Și ați salvat, ați salvat și Valea. Domnul consilier... Deci așa se face treaba, dar nu avem cum. La proiectul 4, da? Proiectul 4. Dacă îmi dați voi să citesc proiectul de hotărâre. Deci aici că stați, cum am votat la... Să țintă să primul am retras, cel cu 266. De numărul 4 vorbim. Proiectul de hotărâre privind aprobarea vânzării cu drept de proprietate unui imobil în suprafață de 178 metri pătrați, situat în intravilanul comunii Sascut, județul Bacău, aparținând domeniului privat al comunii Sascut. Comisiile, vă rog. Favorabil. 1, 2, 3, favorabil. Discuții dacă mai sunt aici. Cele care au fost descoperite. La numărul 4, deci la 178 de metri pătrați, dacă mai sunt discuții. Nu m-a spus și eu, cu amendamentul domnului Marian Chiria. Cu amendamentul de euro și cu promisiunea domnului primar că va face puțul la mare. Banii mut acolo pentru puțul. Da, da. Bun. Dacă mai e nevoie de ceva, nu să înțeleg să ascult ce rămâne, punem acolo. Corect. Bun, supunem la vot proiectul numărul 4. Amendamentul. Amendamentul domnului Maria Chiriacă. Sunteți de acord? Împotrivă? Se abține cineva? Domnul Ienache? Da, ieșit. Domnul Ghiorgiu, da. E de acord, da? E de acord. Deci domnul Ienache e de acord. Votează cum voteze. Bun. Dacă am votat pentru... La domnul Ienache nu e chiar cumpărat acum. Deci domnul Ienache este de acord. Cu amendament. Acum supunem la vot proiectul numărul 4, privind aprobarea vânzării cu drept de pretensiune a unui imobil în suprafață de 178 de metri pătrați, cu amendamentul domnului Marian Chirian. Cine este de acord? Cine este împotrivă? Dacă se abține cineva? Eu mă abțin. O singură abținere? Domnul Ionel Ana. Da, amendamentul ăla este aprobat, nu? Amendamentul ăla aprobat. Să mutim utilitățile dânsul și să plătească la 36 de ani. Asta că facem un contract tot. Da, știți, formăm un contract, așa facem. Deci cu amendamentul domnul Ionel Ana a fost de acord cu proiectul propus. Se abține. Dacă mai crește euro, ridicăm. Domnul Ana ar vrea să facă acolo, la pești, după pecul, dacă ar fi domnul atunci am vrea. Domnul Ionel Ana, cum a fost aici? Domnul Ilie Gărghiță, e de acord. Și la primul și la al doilea. Bine. Da. Raportul de audit numărul 40.726 din 29.05.2023 și scrisoarea numărul 40.731 din 29.02.2023 către primarul unității administrative teritoriale Sascut, urmarea misiunii de audit financiar efectuată în perioada 1 martie-21 aprilie de Camera de Conturi Bacău asupra situațiilor financiare centralizate ale Comisiei Sascut întocmite pentru exercițiul financiar legal la 3.12.2022. Dacă sunt aici discuții. Și eu. Domnul Marian Chirea. Domnul Marian Chirea. Am citit că ce aveți și dumneavoastră la mapă și vreau să știu dacă am înțeles bine. Deși eu zic că am înțeles bine. Și citesc în integralitate observația de audit de la punctul 1. Comunitatea administrativă teritorială nu a efectuat în termenul legal de prescripție fiscală, demersurile legale de colectare și nici demersurile procedurale cu efect întreruptiv de prescripție pentru o serie de creanțe bugetare locale în cuantum total de 1.174.621 de lei, adică 11.700.000, aspect care are ca și consecință, pe de o parte, imposibilitatea entității auditate de a mai realiza aceste venituri pe calea executării silite fiscale, adică sunt
prescrise aceste sume. Susceptibil la trecut, ca să nu îi spunească idei. Dar avem o măsură până în noiembrie. Și pe de altă parte, raportarea în bilanțul contabil încheiat la data de 31-12 asupra evaluării și ce mai e acolo. Am înțeles bine? Deci suma asta este prescrisă? Susceptibil la trecut. Păi n-are. Poate ce e constatat încheierea celor 5 ani. Nu-i prescrisă. Vă spun de ce. Hai să-mi termin ideea. Deci, eu zic că e prescrisă pentru că am citit măsurile recomandate de Curtea de Conturi. Zice așa, continuarea demersurilor de recuperare de la cei care au datorii la bugetul local, și aici vorbim de datorii de tipuri, impozite pe mașini, impozite pe construcții, amenzi, cele mai mari parte de amenzi, închirii, chirii clădiri, contracte de închiriere la care nu s-au plătit nimic, și altele, deci datorii, acestea, odată că nu mai pot fi urmărite, dacă intervine prescrierea, nu mai trebuie, mai trebuie făcută vreo hotărâre judecătorească sau de constatare a legalității prescrierii, doamnă? Nu. Deci din momentul în care Curtea de Conturi a emis acest document, suma aceasta este prescrisă. Legal nu se mai poate îndrepta nimeni împotriva debitorilor ca să le recupereze aceste bani, acești bani, indiferent prin ce metodă. Legal, vorbesc. Adică executor, judecătoresc, îl implici degeaba. Ce vă prescrieți? Nu mai există datoria. Nu mai există. Pe de altă parte, o altă măsură zicea să convingeți dumneavoastră datornicii să vină voluntar, să... Da, nu, dacă vreo două... Păi da, seama, bucurie însă astfel dacă știau de chestia asta, 1864 de contribuabili. Cred că cumpărată de băutura din zonă. 1864 de contribuabili li s-au șters datoriile. Eu aici văd... A, nu-i mult. 20%. Nu-i scrie, scrie aici Curtea de Conturi, care e Curtea de Conturi, nu e auditorul particular, nu știu care. Nu vrea să știți la mare, să vă știți. Este măsură până în noiembrie, deja le curat 20% consum. Deci de-aia vă spun. Nu ca măsură, da. Dar la bani și dacă vrea să ceară cerceare, dă-i ce să seamă dacă nu vrea să dea banii ăștia, dacă... Nu-i dă. Nu are dacă și știe acum, dacă mai știu de filmarea. Ideea este așa. Ideea este așa. Avem niște capete responsabile, care într-un fel sau altul trebuie să dea socoteală. Avem ordonatorul de credit, avem compartimentul de specialitate, avem persoanele cu atribuții în domeniu, care nu și-au făcut treaba. Domnule, nu și-au făcut treaba, adică a fost greu să se emită o hârtie în 5 ani de zile care să întrerupă prescrierea, să-i spună lor, aude, domnule, ai o fișă de impunere, uite, ai o hârtie, o adresă, îți figurez în evidență cu datorii în valoare de cum face și noi la firmele private, când transmitem periodic. Domnule, vezi că ai niște factori de valoare. Cine răspunde? Pentru că dacă lucrurile rămân așa, suntem vinovați noi de aici, pentru că va trebui emis o hotărâre de Consiliu în baza căreia se va radia venitul la bugetul local la acest consum prescris. Ceea ce nu cred că face cineva, nu riscă nimeni. Și atunci este obligatorie acțiunea în regres împotriva celor care au produs această situație. Sincer. Treaba poate să ia o turnură de tipul acționării în instanță pentru a fi obligate persoanele respective, în baza cercetărilor și ce mai fi pe acolo, să vină cu bani de acasă. Nu e așa de simplu. E foarte simplu. Nu e simplu? Da, depinde din ce unghi privești. Depinde din ce unghi privești. Dacă vrei să mergem mai departe și o dăm și în negligență în serviciu, o dăm și în gestiune frauduloasă, care se duc în altă parte, la codul penal. Nu știu ce hotărâți. Ce hotărâre luăm astăzi, nu știu, deocamdată noi luăm la cunoștință. Doar, asta e scopul. Doar de luat la cunoștință. Asta este scopul. Ce firme nu și-au plătit? Prețul e bine. Sunt 1800, le-am poate scoase. Așa, nu pot. Am lista aici. Sunt prea multe ca spus le scoase. Deci, vorba de niște sume mai mari, cred că, la unii. Sunt și sume. Și de ori la 20 și 30 de mii de lei, sunt și persoane fizice și fiind juridice care au 18-20 de mii de lei, sunt și ieri persoane care au 10 lei, 20 de lei. Nu înțeleg cum te-au scăpat printre degete în situația în care ai compartiment, ai șef de compartiment cu indemnizație de șef, ai o grămadă de personal acolo care asta trebuie să facă, fraților.
Dom'le, asta trebuie să facă. Acum aceea, cele 11 miliarde și 5 ani de zile s-au prevăzut în buget la capitolul venituri. Nu? S-au înflat sursa de venit așa, da? Banii n-au intrat, banii au fost prevăzut la cheltuieli, când s-au ajuns la cheltuieli, nu e destul de mai bune. Și n-ai cu ce face treaba. Și atunci, ori amâni, ori e din altă parte, ori nu mai faci deloc și te înjură lumea că n-ai făcut. Eu ori nu pot, 11 miliarde, apropo de apă, îți vă pată, forage. Și mai facem vreo 10 și tot în eu asta am vrut să semnalez, că e o situație gravă, o situație unicată în istoria Sassfutului, nu s-a întâmplat niciodată așa ceva, să ne dispară de sub nas 11 miliarde de lei pe neglijența unor funcționari. Pe neglijența unor funcționari. Este inadmisibil așa ceva. Acum, nu monopolizez o discuție, dar nu știu cum o simt. Aici vreau să accentuez cine și ce se face vinovat pentru acești persoane identificate care au avut sarcina și care au avut când sarcina ca să strângă bani sau trebuia să facă câte științare din an în an sau de 5-5 ani, așa cum spune. Odată la 5 ani. Odată la 5 ani, ca să nu pierdem această sumă. Eu acum am pierdut 11 miliarde, dar stăm cu mâinile în sân, nu nicio problemă, la, dacă se poate acum să mai poate și la urmă pierdem 5 șanse și tot așa. Deci nu putem să venim la muncă doar să ne facem de muncim și să pierdem 11 miliarde așa, dar suprești. Hai că a plecat 11 miliarde. Hai să făceau cu 11 miliarde, să făceau 15 puțuri de apă, sau 10 puțuri de apă, sau să asfalta la Pâncești fața, sau să băga apă la, la Berești. Deci era o sumă care putea să nu se putea făcut un an, sunt convins. Dar 3-4 ani sau măcar aveam acolo, mai avea de ce trage din apă, cum să mai trage din suma asta? Și dacă vă uitați, dacă uitați un pic și pe listă, dacă identificați persoane, să vedeți și persoane sunt. E acolo, n-ai acolo, mi se pare mie puțin cam. Ci persoane sunt, că s-au durit ca să fie așa ceva, ca să fie lăsate, să nu fie înștiințate în termeni științate. Nu, mai ales cineva așa ceva ca să aducă bani de acasă, locul ăia care să-l acopere când a adus bani? Nu cred. Dar atunci cum s-a ajuns la această? Uite așa s-a ajuns. E negligent. Pot pentru atribuții de serviciu și ce se ajunge. Asta, jucare, dacă nu tot. Ce serviciu, ce este acolo penalizat, dacă nu noi ne îndreptăm, eu vă spun și dacă chiar și colegi, poate chiar și Consiliul Local, nu putem de acum să dăm 11 miliarde. Așa să îndreptăm, dat în judecat, dat în plângere pe care și vine să aducă bani de acasă. Și eu când am fost penalizat, am plătit. Am greșit, am plătit. Am venit așa și la mine, în privat la fel. Este coordonatorul principal de clientele care trebuia să coordoneze toată echipa din spatele lui. Eu vă spun că dacă v-ați uitat în ședința adevărat, s-a aprobat ceva în ședință. Și ați văzut acolo că au fost în casă în timpul anului trecut și de 105%, 110%, 115%. E ce vine? Acei 100% sunt din banii care trebuiau recuperați de pe la cursul anului trecut, ceilalți 5, 10, 15% sunt din ce au venit din urmă. Într-adevăr, funcționarii ar trebui să-și facă treaba, fără să pistoleze sau să fie principalul jucător de credit care este ales politic, a trecut pe acolo, dar ar controla, da. Eu din septembrie, de ce sunt principalul jucător de credit, asta am făcut mereu. Să vă spun, le-am spus tuturor, câte datorii am eu, sau firma soției mele, cum a spus domnul Măsăler acolo, atât să aibă fiecare cetățean din comuna s-a spus, zero, adică, ca să știți. Și nu tolerez așa ceva. Deci și dintre noi, nu putem fi exemple de bună practică, decât dacă alegem să ne plătim taxe și impozite. Dar crede. Adevăr, sunt persoane care, la ce să plătesc, la ce să-i dau, că nu mi-a făcut. De ce a spus domnul apostol? Dar cum să facă? Acești bani dacă le-au plătiți, câte puțuri domnul spus? Câte puteau fi făcute? Câte drumuri nu puteau fi asfaltate? Câte alte proiecte nu puteau fi implementate?
Vedeți-mă că sunt măsuri de finanțare acum, prin PNRL, unde nu am bani să le susțin. Noi vă spun măsuri, consultanții, și sunt măsuri acum, într-adevăr, sunt care e mai leg, ați văzut că am făcut și noi atunci, care au bani limitați, cum au fost cu platforma de deșeuri reciclate, au fost limit, nu a intrat, pregătit proiectul. N-am cheltuit încă bani pentru el, dar va veni momentul să se deschidă o nouă măsură de finanțare în care va fi depus proiectul atunci să semnăm contract de finanțare și de plată cu statul și cu consultantul care o să lucrăm. Că și eu mi-aș dori să găsesc în comuna Sascul și vă spun că am 5 locuri libere care temporar sunt ocupate de funcționari de cadrul primăriei, manager de proiecte pentru implementarea proiectelor. Sunt asigurate 5 posturi la momentul actual, în care am ales oameni din primărie care lucrează pe proiecte, că nu am găsit oameni să vină să depună CV-ul sau să vină să solicite. Unul, domnule, eu sunt bun, uite, sunt calificat, vreau să lucrez pe proiecte, pe fonduri europene, pe orice măsuri de finanțare. Și eu mi-aș dori să găsesc o echipă de 5 proiectanți, de 5 oameni care, într-adevăr, trebuie să aibă și calificarea, de așa natură să poată ocupa un asemenea post. Și vă spun, sunt 5 posturi libere, care le-am ocupat cu personal de cadrul primăriei, care lucrează suplimentar pentru toate proiectele care avem în lucru și primesc un coeficient la salariu. Dar vă spun că e strigător la cer. Sunt bani care am putea să facem foarte multe lucruri. A fost anul trecut băiatul la Zvădița? Nu mai vine, domnule, l-am chemat să vină, nu mai vine. Nu mai vine, l-am chemat domnul Răuț atunci, că era în treabă. Am avut o discuție cu domnul Răuț. Domnule, eu l-aștept acum. Am stat cu băiatul. Da, eu l-aștept acum, domnul Răuț, să vin. Nu schemam bătaie nici loc. Domnule, poate, haideți să vă spun că salariile, poate unii cred că salariile sunt de sute de mii de lei sau zeci de mii de lei. Dar salariile sunt de la 4-5 mii de lei sus. Noi știm de ce nu s-a bat acești oameni. Nu eram eu, nu puteți acuza pe mine. Pentru că unii din primărie să beneficieze de acel... Domnul consilier, eu v-am spus, nu spuneam acest lucru public. Nu spuneam acest lucru public. Deci aici trebuie să găsim soluție să se recupereze. Deci din bani au început să vină. Sunt oameni care nici nu au știut de aceste amenzi. Pentru că o dată amendă m-a aruncat-o la noi, dar de la vizier, uite, chiar e de... Dar sunt taxe și da, vizier, toate condițiile care nu știu. Atunci trebuie să pun numele de o chestie aici, dar... Stai că primul de ușa. Stai puțin, și ăștia care există, a funcționat. Ce... Cum să vă spun? Se fac de azi din slabi, mai slabi, în fiecare zi, oamenii ăștia au primit calificative de serviciu de foarte bine. Nu știu dacă e vreunul care are bine primării. Sunt. Dar nu din ăștia implicați în așa ceva. Da. Și atunci ce faci? A luat măsură. Eu, pe cuvântul meu, dacă am o problemă în felul ăsta, nu dau demisia și plec acasă. N-are niciun rost. Serios. Vorbim de ceaba. Ne fac 11 miliarde de buzunar și... Domnul Proșa, sunt sume și de pe timpul când v-ați spus 8 ani de zi... Domnule, le-am reținut active. I-a fost lene individului sau individei care trebuia să facă înștiințare o dată la 5 ani. I-a fost lene să trimită o adresă acasă prin poștă? Domnule, asta puteți veni să ne uităm împreună, dacă pe timpul când ați fost noastră administrator public, au fost făcute. Au fost făcute. Au fost făcute. Nu, dar de ce o să au fost făcute. Nu au fost făcute. Nu au fost făcute. Nu știu ele de asta. La un minim 5 ani, nu știu de 5 ani. Nu știu de 5 ani, au fost să știm țate. Nu știu de 5 ani, nu s-a făcut nimic. De la 5 ani, acolo să fie strânit un oficiu. Dar în timpul celor 5 ani care trebuia să-i făcut măcar o interruptivă odată. Bună! Eu vă spun că am executat inclusiv pe inclusiv pe rupții și pe toți. Deci nu-i tolerez, să știți. Deci nu... Și a scăpat energicul cu 25.000 de lei, nu? Și energicul cu ce? Da, nu? Pentru terenul ăla care erau închiriat în lungă, pentru studiile alea cu eoliene. Da? Dar e pe listă. Nu vă să păi, și ce ați făcut atunci? Păi, domnule, până atunci am menținut-o activă, nu zic nici 5 ani, ăștia n-au mai primit nimic. Nu, eu am menținut, dar o recuperare zero. Da, dar nu mai avem nimic tot. Cel puțin nu se... Rămâneau activi, rămâneau activi. Nu, știu, domnul Cozere, știu ce înseamnă, nu credeți că nu știu. Știu ce înseamnă. Da, eu
zic totuși că acum a reluat exact în tot. Eu am semnat câte ancuri întregi din somații, de fapt câte ancuri întregi din științări. Deja au început oamenii să vină. Nu știu dacă o să putem să recuperăm toată suma, dar sper măcar 50% din suma asta, ca oamenii să înțeleagă că totuși datorii lor trebuie să plătească. Dacă noi i-am încurajat, nu plătiți, tu o să scăpați de ele, gata? Nu există să scape de ele. Deci, ala care va fi... Știți, din anul ăsta, știți, din anul ăsta. Începând după ședea, știți, din anul ăsta.